În ultimele momente de așteptare a noului an există o oarecare neliniște. Indiferent de vârstă, toți așteaptă magie. Și, povestind copiilor despre Moș Crăciun, puțin cred și ei în asta. Ultima zi a anului care se încheie le aduce multe griji. Adevărul este că, spre deosebire de cele zilnice, acestea sunt plăcute. Oamenii grăbesc spre casă cu sacoșe pline de produse. Cine ar avea chef să meargă la magazin pe 1 ianuarie? Toți se grăbesc, toți sunt emoționați. Pe toți îi unește un singur lucru. Întâlnirea anului nou deja pe 1 ianuarie tensiunea scade. Pentru că darurile vor fi desfăcute. Tot șampania a fost băută. Puțin olivier va mai rămâne pentru ziua următoare. Puțin va scădea gradul de magie. Toți știu asta. Dar, cu toate acestea, se pregătesc pentru întâlnirea anului nou astăzi anins de dimineață. Și chiar și în unele locuri, circulația pe străzi a fost îngreunată. Vântul, gerul, aceasta este vremea adevărată de anul nou, pe care Alea o iubea foarte mult. Ea, ca toți, se grăbea spre casă pentru a tăia, a fierbe, a pune masa și a întâmpina anul nou cu speranța de fericire. Un râs zgomotos a făcut-o să se oprească și să se uite la o femeie. Sonia! Râsul s-a stins imediat. Și 2 perechi de ochi, ai unui tânăr de aproximativ 19 ani și ai unei femei frumoase. Te-ai înșelat, a răspuns posesoarea râsului jucăuș, nu foarte prietenoasă. Dar cum, Sonia? Eu sunt Alea Bechetova. Am stat atât de mulți ani la aceeași bancă. Atât de multă apă a trecut de atunci încât aș fi putut să uit. La mulți ani cu anul nou. Mulțumesc, a răspuns Alea și a plecat încet. Mașinile îi făceau semne. Mergea prea aproape de carosabil. Nu s-a întors, pentru că după 100 de metri trebuia să se abată într-o alee cunoscută, unde locuia cu soțul ei, Ghenadie, și fiica, Liza. Mami, tu chiar nu ți-ai recunoscut prietena? Nu, minte. Pe Alea aș fi recunoscut-o, dar pe această impostoră nu. Bine, fiule, voi fi acasă abia mâine. Urați-mi noroc. El a îmbrățișat-o cu bâlâândețe. Mama, succes! Contractul pe care mama a reușit să-l smulgă din gura concurenților a fost semnat. Și astăzi trebuia să sărbătorească. Și-a invitat la restaurant pe toți cei care au ajutat-o să devină posesoarea unei averi de milioane în viitor. Alexei a urcat în apartamentul unde deja era atmosfera de anul nou, brad, lumini, jucării, o vază plină cu portocale, în frigider șampanie și multe alte bunătăți. Îi plăcea această agitație premergătoare anului nou, locuiau într-un bloc de elită cu 20 de etaje, la etajul 11, și întregul oraș de anul nou era ca în palmă. Se auzeau conversațiile și râsetele celor care erau jos și se grăbeau spre casă. De la o asemenea înălțime, oamenii păreau foarte mici, înfășurați în eșarfe împotriva zăpezii, gerului și vântului. Nu-i plăcea cum vorbea mama cu acea femeie modestă și drăguță. A devenit dură de îndată ce a simțit puterea în mâini și a început să se numească mândră doamnă de afaceri. Femeilor nu le este ușor în afaceri, fiule. În general, în special. Fiecare consideră că trebuie să-ți reamintească că nu ești nimeni și să te lovească mai tare. De aceea am insistat atât de mult să te înscrii la economie și, în viitor, să intri în această afacere de familie. Ești sprijinul și speranța mea. Alexei nu împărtășea opinia mamei. Nu i-a plăcut niciodată să se joace cu cifrele. Era mult mai interesant să deseneze, în special peisaje. Dar oare te vor hrăni aceste desene, fiule? Dar ai petrecut o lună pe această pictură a timpului tău. Plus vopsele, hârtie, pensule bune. Și apoi ce? Nu știi dacă cineva o va cumpăra sau nu. Așadar, zi de zi. Lasă asta ca hobby, obține o profesie bună și de încredere și eu voi putea muri liniștit. Astfel de discuții nu-i plăceau deloc. Dar a ascultat-o pe mamă și s-a înscris la facultatea de economie. Sofia Igorevna Dorofeeva era nu doar frumoasă, ci și inteligentă. Avea intuiție și abilitate. Toate acestea în combinație însemnau pentru cei care îi stăteau în cale o concurentă demnă, o rivală necompromisă și pur și simplu o femeie frumoasă. Sofia Igorevna zâmbea întotdeauna vesel la glumele bărbaților obișnuiți, ceea ce provoca nu doar iritare, ci și respect și invidie. Era acea femeie care provoca toate aceste sentimente, era vizibilă în cercurile de afaceri și nu se temea să se învârtă în ele.
În tinerețe, era sufletul petrecerilor, la toate petrecerile era vedeta programului, dar cu anii și-a temperat avântul, a devenit mai calmă, mai rațională, veselia a ascuns puțin mai adânc și întotdeauna știa să observe totul dintr-o parte, stând puțin în umbră. Nu se putea comporta altfel printre bărbați, altfel ar fi fost atacată. Mulți ar fi vrut să se trezească dimineața lângă ea după cină. Dar Sonia era selectivă și dacă își găsea un bărbat, o făcea pe ascuns, pentru a nu putea fi șantajată mai târziu. La vederea ei, multora le venea să o îmbrățișeze, dar bărbații niciodată nu făceau asta. Sofia era o femeie singură și unii o orientau greșit. Părinții ei locuiau departe, dar ea îi ajuta, trimițând lunar o sumă anume, pentru ca părinții să nu se refuze nimic. În multe privințe, trebuia să se controleze. Dar astfel își asigura ei și fiului o existență fără griji. Alexei își respecta mama, ea l-a crescut singură, fiind foarte tânără. Nu a abandonat copilul, nu l-a lăsat ca pe un pisoi părinților și cu atât mai puțin nu l-a dat la orfelinat, ci a încercat să-i ofere tot ce putea. După cum putea, desigur. Numai despre un singur act al ei nu a povestit niciodată nimănui și, cu greu, va povesti acum. Acesta o caracteriza dintr-o parte proastă și se temea de judecata fiului și a colegilor ei. De aceea încerca să uite de el, să-l pună pe cea mai îndepărtată raftă a memoriei sale. Și a reușit să facă asta timp de mulți ani. Odată, când fiul avea 5 ani, l-a lăsat cu o vecină și a plecat până dimineața să sărbătorească anul nou. Copilul nu a putut să ierte asta mult timp și atunci i-a dat cuvântul să nu-l mai lase niciodată pe mâinile altora și și-a îndeplinit promisiunea. Fiul a uitat de acea noapte fără mamă de mult, dar ea își amintea și acest an nou îl va întâmpina împreună cu fiul, până când el însuși va pleca undeva să întâmpine această sărbătoare magică. Sofia Igorevna știa toate slăbiciunile și puterile ei, știa ce era rău în caracterul ei, dar cu timpul a învățat să netezească colțurile ascuțite, deși înțelegea că oamenii ideali nu există. Sofia Igorevna a venit acasă dimineața, a făcut duș și s-a culcat imediat. Când fiul s-a trezit, mama era deja acasă și dormea. Fața ei era calmă, buzele întinse ușor într-un zâmbet, și Alexei a înțeles că totul a mers bine. S-a ridicat la prânz, i-a povestit fiului cum a decurs petrecerea de dinainte anului nou. Sofia strălucea. Până la urmă, afacerea vieții s-a realizat și a fost în favoarea ei. Desigur, doamna de afaceri și-a făcut încă câțiva dușmani, dar asta era deja secundar. Astăzi era câștigătoare. La masa de anul nou, pregătea carne. Îi ieșea deosebit. Vor veni prietenii la tine? A întrebat mama. Probabil. Nu am invitat pe nimeni special. De ce nu ai mers cu toți? Cum să te las pe tine singură? E o sărbătoare de familie. Te las să mă lași singură. E timpul să întâlnești anul nou cu tinerii. Iar cu mine pe 1 ianuarie. Într-o zi, anul nou nu îmbătrânește. Și au râs. La institut, el nu reușise încă să-și facă prieteni, așa că dacă va veni cineva, vor fi prietenii din școală. De asemenea, Alea se pregătea pentru anul nou și nu putea uita întâlnirea cu prietena ei din școală. Înțelegea perfect că aceasta o recunoscuse. Mai mult, s-a temut de întâlnirea lor, dar nu a recunoscut niciodată. Bine, măcar a avut inspirația să o felicite cu anul nou, s-au cunoscut în clasa 1, apoi s-a dovedit că locuiesc și vecini. La școală împreună și după școală împreună, pe drum cumpărau chifle sau plăcinte cu gem. Acum nu mai coace nimeni așa, sau atunci totul era mai gustos. Alea locuia cu părinții și cu fratele ei mai mare. Și Sonia avea o soră mai mare. Astfel de prietene, cum erau fetele, erau numite prietene de nedespărțit. După clasa a 9-a, au fost despărțite. Sonia a mers într-o clasă cu profil matematic, iar Alea a rămas în una obișnuită. Fetele observau că fratele Alăci a început să se întâlnească cu sora mai mare a Soniei. Se potrivesc, a spus odată Alea, mi se pare că Nadia se teme de el. Uită-te, se ferește de el ca de ciumă. E doar timidă, a apărat-o Alea, asta a observat și Vadim. Hai să ne oprim un minut la noi acasă, o invita băiatul. Mama face suc de mere, te voi răsfăța. Ea a zâmbit timid. Și e convenabil. De ce nu? El avea 18 ani și Nadia tot atâția. A terminat școala și nu s-a înscris la universitate. Aștepta să fie chemat în armată. Pe lângă ei treceau vecinii, care se uitau cu înțelegere la tineri și zâmbeau.
Era un băiat înalt, frumos, iar fata avea ochi uriași și un aspect speriat. Se potriveau bine, îi plăcea foarte mult, iar Vadim se uita atent. Bine, hai! În sfârșit, a răspuns Nadia. Doar nu pentru mult timp. Luând-o de mână, o ducea în vizită. Mama! Striga băiatul de la prag. Avem oaspeți! O femeie de statură mică a ieșit în hol, iar Nadia a văzut că Vadim seamănă foarte mult cu mama lui. Semănați, îi spunea fata zâmbind. Da, sunt fiul mamei, răspundea Vadim cu mândrie. Intrați. Mamă, ne oferi suc? Desigur, dar nu la ușă. Intrați. Mamă, cunoașteți-o, aceasta este Nadia Dorofeeva, vecina noastră. Bună, a spus fata încet. Nina Grigorevna, a răspuns femeia și le-a întins câte un pahar cu suc. Foarte gustos. Mulțumesc, a mulțumit Nadia. Noi plecăm. Fata spera că Vadim îi va face o propunere înainte de armată și că, așteptându-le, se va căsători. Dar Vadim nu avea de gând să facă nimic asemănător. Nu voia să se lege de nicio promisiune și jurământ de dragoste. Totul va fi după armată. Așa a decis el. Nina Grigorevna l-a susținut pe fiul ei în această decizie. Ai doar 18 ani. Te vei întoarce din armată. Vei pri totul altfel. Poate că și alte fete îți vor plăcea. Dar ție nu ți-a plăcut Nadia. E o fată obișnuită. Ce poți observa în 2 minute? Poți spune că nu e strâmbă, nu e șchioapă, nu te grăbi, fiule. La despărțirea lui Vadim în armată au fost invitați vecinii, inclusiv Sonia. Atunci a văzut această fată drăguță, puțin mai tânără decât el, încă școlăriță. Dansau împreună, râdeau, surorile erau oarecum asemănătoare. Dar Sonia era puțin mai îndrăzneață, mai veselă decât Nadia, și era ușor cu ea. La sfârșitul serii, Vadim a invitat-o pe Nadia la dans. Te voi aștepta, Vadim. Nadia, dacă îți place cineva, nu trebuie să te forțezi să mă aștepți. Trăiește, distrează-te, cunoaște tinerii. Și dacă după asta te decizi să mă aștepți, atunci te voi înțelege. Am înțeles, a spus fata cu tristețe. Îți place Vadim, a spus Alea când au ieșit pe balcon. El nu-ți ia ochii de pe tine. Iar Nadia s-a întristat complet. Vadim îi scria scrisori Soniei, iar Nadia a văzut asta. Odată, uitându-se la adresa de pe plic, i-a scris și ea. El a răspuns, dar mai bine nu ar fi scris deloc. Din scrisoare a înțeles că el o iubește pe Sonia și dacă ea vrea, se va căsători cu ea. Nadia nu i-a mai scris și a decis imediat să plece. S-a înscris la Institutul de Industrie Ușoară și a plecat pentru totdeauna din casa natală, eliberând astfel calea surorii mai mici. Părinții au încercat să o convingă pe fiică să rămână. Dar ea a arătat caracter, ceea ce i-a surprins foarte mult pe toți și a plecat. Sonia a terminat școala, s-a înscris la universitate. Viața de student a prins-o, dar studiul era pe primul loc. A obținut o bursă și și-a ajutat părinții. În curând, Vadim s-a întors din armată. Era o persoană complet diferită. Înalt, cu umerii lați, cu o tunsoare scurtă care îi stătea foarte bine, bronzat, în general, era groaza tuturor fetelor necăsătorite. Seara, deja suna la ușa apartamentului Soniei. Se îngrijora că ușa va fi deschisă de sora ei mai mare, dar adesc socia pe care o visa în ultimii 2 ani. Bună, Sonia! Și i-a întins un buchet mic de violete. Bună! A răspuns fata, rușinată. El a îmbrățișat-o, iar Sonia a simțit aceeași accelerare a bătăilor inimii pe care o simțise în ziua despărțirii, când a dansat cu ea. Te vei căsători cu mine? Cred că ești nebun. Noi nu ne cunoaștem deloc. Dar Vadim era absolut serios și calm. Niciodată nu am făcut o astfel de propunere nimănui. Niciodată. Și s-a dat un pas înapoi. Niciodată și nimănui. A repetat el. Îmi face plăcere, dar nu atât de repede. Trebuie să ne cunoaștem. Trebuie să înveți. Nu crezi că vrei să rămâi toată viața neinstruită. Dacă ești lângă mine, voi muta munții. Sună tentant. A răspuns Sonia și a râs cu râsul ei zgomotos. Vadim s-a dovedit a fi un băiat insistent. În fiecare seară venea la Sonia și ieșeau la plimbare.
Uneori fata spunea că trebuie să se pregătească, iar el pleca trist acasă. La sfârșitul verii, Vadim s-a înscris la școala de arte. Ce? Vrei să fii artist? A întrebat Sonia oarecum nesigură. Și ție nu-ți place această profesie? Ea a ridicat din umeri, iar asta îl întrista pe băiat. Există mulți artiști buni, dar pentru ca picturile să se vândă, trebuie să fii genial, raționa fata. Nu crezi în puterile mele. Vom trăi și vom vedea. Și Sonia punea punct în această discuție. Și mama îi tot șoptea la ureche. Vrei să trăiești toată viața în sărăcie? El va picta capodoperele sale și le va pune pe rafturi sau în subsol, iar tu vei lucra și vei câștiga pentru hârtie, pensule și vopsele. O perspectivă tristă, draga mea. Gândește-te, până nu e prea târziu. Îți trebuie un astfel de partener? Dar Vadim avea într-adevăr talent. Învățătorul de desen l-a observat încă din școală și s-a ocupat cu băiatul. Așa că avea deja câteva abilități. La școală, era unul dintre cei mai buni, participa la expoziții și, odată, a reușit să vândă o pictură. Acești bani i-a pus deoparte pentru nuntă. Desigur, nu erau mulți, dar era un început. Gândul de a-și lega viața de Sonia nu-l părăsea nicio clipă. Când ne vom căsători? Nu se sătura să o întrebe. Când vor fi bani pentru nuntă? Amândoi învățăm și, deocamdată, nu avem această posibilitate și trebuie să ajungem măcar la ultimul an, iar apoi să ne gândim la căsătorie. Pot să mă transfer la format de învățământ la distanță și să merg la muncă. Ce artist vei fi, lucrând la fabrică? Spunea Sonia cu entuziasm. Ei bine, putem visa. Nu se dădea bătut băiatul. A visa nu strică. Așa că eu spun, vom avea 2 sau 3 copii și neapărat un câine, mare și bun, un labrador sau un ciobănesc, se înțeleg bine cu copiii. Privind fața serioasă a lui Vadim, Sonia râdea și clătina din cap. Bine, sunt de acord cu 2 copii și un pudel mic. Nu mai râde, spunea Sonia cu voce tare. Dar de ce? Nu-ți plac? Sonia a încetat să zâmbească. Ești, desigur, un băiat bun, dar nu-mi place că te apropii de această problemă prea ușor. Influențată de mama, acum vorbea cu cuvintele ei. Și părea, în reflexiile ei, mai degrabă o femeie experimentată de 40 de ani decât o fată de 19 ani. Cu brațele încrucișate pe piept, se uita la el complet. Te-ai gândit la ce vom trăi? Ce vom face dacă apar copii? Văd că nu te-ai gândit. Și e păcat. A te căsători nu e greu. Va fi greu când apar problemele sub formă de lipsă de bani. Așa că hai să stabilim o dată pentru totdeauna această problemă. Să nu mai vorbim despre căsătorie până nu trec la anul 4. Dacă nu pot să te aștept, nu te țin pe nimeni. Asta nu sunt cuvintele tale despre viitoarea mea soacră. Ești atât de sigur? Acum nu. Zâmbetul lui nu mai era jucăuș și atât de fericit, ci mai degrabă trist și, fără să se despartă, a plecat. A depășit limita, s-a gândit fata. Dacă mă iubește, va veni. Vadim era un om bun, blând, cinstit. Acolo unde era nevoie, putea să-și arate duritatea, dar prin natura sa era moale și, în ciuda presiunii mamei, Sonia știa că va fi un soț și un tată minunat. Îi plăcea acest băiat mult mai mult decât dorea mama ei. Sonia și-a dat seama că este supărată și chiar era gata să-și ceară scuze, să-l ajungă din urmă și să-i spună că este un bărbat extraordinar, dar totuși nu a făcut-o. Iar Vadim se îndepărta rapid de Sonia. Va putea el să trăiască fără ea? Se întreba băiatul. În interior, totul fierbea. Emoțiile izbucneau. Era o fată uimitoare, frumoasă, inteligentă și, deși familia nu avea resurse speciale, ea era întotdeauna îmbrăcată într-un mod special. El nu avusese niciodată relații serioase cu fetele, dar, întâlnind-o pe Sonia, voia să o vadă din nou și din nou. Merita cu adevărat să fie privită. Acasă s-a întins pe pat și a închis ochii. Ce s-a întâmplat, fiule? A întrebat mama. Probabil că mă voi transfera la format de învățământ la distanță. Te-a influențat această Sonia. Nu o asculta, fiule. Ai un viitor mare, gândește-te la tine. Vei obține o educație, vei găsi un loc de muncă, apoi te vei gândi și la Sonia ta. Ea nu este Sonia. Și cine este ea, dacă nu te consideră deloc?
Nu-ți cunoști valoarea. Fiule, lumea ta a devenit atât de îngustă încât nu vezi cum fetele se uită la tine. Încearcă să trăiești o săptămână o viață diferită fără aceasta și vei vedea că sunt multe fete minunate în jur. Dar dacă nu am nevoie de nimeni în afară de ea, nu mă îndoiesc, doar ea profită de asta. Și mama ei, probabil, vrea un ginere mai bogat. Multe din cuvintele mamei le consideră corecte. Sonia, în ultima vreme, părea să se fi răcit față de el și vorbea cu buzele. Poate că o deranjez prea mult, venind în fiecare zi și neavând libertate? A trecut mai bine de o oră până s-a ridicat cu o decizie luată. Soarele aproape se ascunsese după orizont, iar ziua se încheia. Abia acum a realizat cât de obosit era. A adormit imediat. Iar dimineața, ca de obicei, alergare, duș și la școală. La sfârșitul orei, s-a apropiat de profesorul său preferat cu o întrebare despre educația la distanță. Te-a surprins foarte mult întrebarea ta, dar nu va funcționa la distanță. Poate doar ca amator, dar cu talentul tău, asta nu e serios. Ai observat câte ori, pe parcursul lecției, m-am apropiat de tine și ți-am arătat greșelile. Desigur. Exact. De aceea am succes. Îți arăt cu mâna greșelile de proporții, ton, tehnică. Știi câte ore sunt alocate pentru un portret nud? Da, cam 40. Exact 40. 40 de ore te învăț cum să desenezi corect corpul. Cum te vei descurca să faci asta la distanță? Nu știu. Dar dacă pe Skype? Profesorul a râs din toată inima. Nu va funcționa. În plus, ecranul distorsionează foarte mult transmiterea culorilor. Și nu voi vedea textura. Nu voi vedea cum și ce amesteci pe paletă. De aceea nu voi putea corecta greșelile. Știi că amestecarea vopselelor este foarte importantă. După un timp, culorile își schimbă nuanța. Trebuie să știi ordinea multor nuanțe. Te-am convins? Da, mulțumesc, Ilia Borisovici. Dacă e din cauza fetei, nu merită să-ți distrugi viața. Învață, devino profesionist și ea va aprecia asta. Ai un viitor mare, crede-mă. Nu spun asta tuturor. Am înțeles. Au trecut 3 zile. Vadim îi era dor de Sonia, dar nu mergea la ea. Să încerce câteva zile fără mine, se gândea tânărul. Iar Sonia era îngrijorată. De fiecare dată voia să meargă la el acasă și aproape ajungea la apartament, dar fugea. Și într-o zi s-au întâlnit față în față dimineața. Bună dimineața, Sonia! A spus Vadim prietenos și a alergat spre autobuz. M-ai uitat? A strigat fata după el. El s-a oprit brusc. Nu, și niciodată nu te voi uita. Dar de ce nu vii? A reușit să o ajungă din urmă, iar acum stăteau unul în fața celuilalt și se uitau în ochi. Te-ai obișnuit prea mult cu atenția mea și ai încetat să o apreciezi. Mi s-a părut că te-am plictisit, așa că îți dau o pauză de la persoana mea. Asta nu e adevărat, doar că ai început să vorbești prea des despre căsătorie, iar eu consider că trebuie să așteptăm. Dar chiar și așa, nu este deloc necesar să vorbești într-un ton autoritar și să mă înveți. Bine, îmi pare rău dacă ți s-a părut așa. S-au trezit doar atunci când, uitându-se la ceas, au realizat că întârzie. În acea seară au ieșit târziu la plimbare pe malul apei și nu se mai săturau de vorbă. Vadim, un băiat atrăgător și foarte simpatic, în blugi noi, în polo nou, semăna cu modelele din reviste. I s-a părut că s-a schimbat cumva în această scurtă perioadă și a devenit puțin străin. Sonia s-a agitat înainte de întâlnire, așa că a stat puțin mai mult în fața oglinzii. Ei bine, cred că e totul. Arăt bine. Și trebuie să arunc toate prostiile din cap. Ce? Te-ai împăcat din nou cu acest maziță? A întrebat mama nemulțumită. Niciodată nu a primit bine prietenia fiicei sale cu acest băiat. Vadim este un băiat grozav. Mă iubește. El este singurul și unic. Ce-ți mai trebuie? Trebuie să-mi promiti că fiica mea nu va cunoaște niciodată nevoia. Promit, fiica ta nu va cunoaște niciodată. Mama știa cât de încăpățânată era fiica, așa că nu voia să se contrazică cu ea. În weekend, Vadim mergea să descarce vagoanele și economisea bani. Se străduia să nu ceară de la mama nici măcar pentru prânzurile de la școală, încercând să se încadreze în bursă.
În anul 3, s-a angajat să lucreze la construcție. Băiatul mergea acolo în a doua schimbare, nu se ferea de nicio muncă. Bărbații mai în vârstă îl respectau, văzând cum câștigă bani pentru nunta lui. Vadim continua să o surprindă pe Sonia cu calitățile sale, dintre care ea considera că cea mai importantă era determinarea, răbdarea și toleranța. Ea avea un caracter complicat, iar Vadim știa cum să evite toate capcanele, fără a permite certuri. Când Sonia spunea că are mult de pregătit, băiatul reacționa calm. Spunea că și el a acumulat multe lucruri de făcut și că va încerca cu plăcere să le rezolve. Mergea să care saci, pentru a pune un ban în plus pentru viitoarea nuntă. Sonia nici măcar nu bănuia că, în tot acest timp, s-a strâns o sumă considerabilă, iar Vadim plănuia să cumpere inele în curând. Când Sonia a trecut în anul 4, aștepta de fiecare dată ca astăzi Vadim să-i facă din nou o propunere. Dar el a decis că trebuie să termine mai întâi studiile, altfel nu va putea să-și întrețină familia. Timpul în care Sonia a studiat ultimul an a fost cel mai greu. Tinerii se vedeau rar, de obicei comunicau la telefon, dar chiar și acestea erau scurte. Principalul lucru pe care fiecare dintre ei îl știa era că sunt împreună, indiferent de circumstanțe, și că le este bine împreună. Părinții au trebuit să recunoască că acest cuplu era armonios, iar uniunea lor părea puternică. Amândoi se bucurau când reușeau să obțină dar măcar puțin timp liber și să-l petreacă împreună. Când Sonia a terminat institutul și a reușit să se angajeze ca asistent economist într-o firmă mică, era mândră de sine, iar lui Vadim îi mai rămânea încă jumătate de an. Te-ai răzgândit să te căsătorești cu mine? Acum ea îl întreba cu teamă pe tânăr. Nu te vei bucura, răspundea Vadim. Îmi termin studiile în curând. Mi-au promis deja un loc de muncă bun. Și atunci voi veni la părinții tăi să cer mâna ta. Cuvintele lui l-au intrigat pe tânăr, dar ea s-a rușinat să întrebe detalii. Și iată că a sosit ziua mult așteptată. Îmbrăcat în costum și cămașă albă, cu flori în mână, Vadim a sunat la ușa apartamentului iubitei sale. Bună, Sonia! Intră, te rog, a spus fata, înroșindu-se. În cameră era așezat un masă imensă. Toți așteptau viitorul ginere. Bună ziua, Maria Nicolaevna și Igor Dmitrievici. Am venit să cer mâna fiicei dumneavoastră. Nu știu cum să fac asta corect și ce trebuie să spun, așa că voi spune ceea ce îmi dictează inima. O iubesc pe fiica dumneavoastră și vreau să mă căsătoresc cu ea. Promit să o fac fericită și, pe cât posibil, bogată. Și atunci mama nu s-a putut abține de la un râs ușor. Ei bine, asta ai prins-o. Mamă, poate că e suficient? Tata, ce ai avut, Ford sau Rockefeller, când te-ai căsătorit cu el? Mama nu a mai spus nimic. Iar tatăl a adăugat. Intră, așează-te la masă. Nu mă opun să-ți dau fiica. Ești un băiat muncitor, te știm de mult. Și fiica noastră te iubește. De ce ar trebui să fim împotrivă? Nu-i așa, mamă? Da, a adăugat ea pe scurt. Nu a fost o atmosferă prea caldă în acea seară. Dar Vadim nu a grăbit evenimentele, trebuia să se obișnuiască cu noii săi rude. Unde vă veți muta? A întrebat Maria Nicolaevna. Vom închiria un apartament. Ce bani să dai unui străin? Dar ce să facem? Trebuie să învățăm imediat să fim independenți și să nu ne bazăm pe nimeni. Este o dorință corectă, a spus tatăl. Deși am fi putut să locuiți și la noi. Camera de oaspeți este liberă. Ne vom gândi la această problemă, Sonia. Asta am decis. A doua zi, tinerii au depus cererea la oficiul de stare civilă. Aveți o lună pentru a cântări totul din nou, a spus funcționara. Este o chestiune serioasă. Trebuie să vă pregătiți. Tinerii au intrat într-o cafenea pentru a sărbători un astfel de pas important în viața lor și au început pregătirile pentru nuntă. Iar Vadim a încercat în ultimele zile să mai câștige puțin și să găsească un apartament decent, unde să-și poată aduce tânăra soție după nuntă. Achiziția rochiei de mireasă s-a dovedit a fi destul de costisitoare. Fiică, nu ne putem permite o astfel de sumă. Hai să o coasem. O să-i cerem mătușii Sima. Ea va lua puțin, știi tu. Nadia e bolnavă, îi trimitem bani. Știu, mamă, nu mă opun și-ți mulțumesc pentru asta. Au cumpărat o țesătură ieftină, având în vedere că este pentru o singură zi, iar mătușa Sima a fost de acord să coasă rochia pentru o plată simbolică. Astăzi a fost ultima probă,
Sonia se învârtea în fața oglinzii și îi plăcea de ea însăși. Ești frumoasă, fiică, spunea Maria Nicolaevna, iar mătușa Sima dădea din cap, aprobând. Ei bine, și bine, spunea mama mulțumită. Și tu vei fi la fel de frumoasă ca toți. Se pregăteau să se culce, când cineva a sunat la ușă. În fața lor stătea Alia, răsuflând greu. Sonia! Vadim a căzut de pe schele și a afectat coloana vertebrală. L-a dus ambulanța. Este viu? Da, desigur. Mă îmbrac imediat. Desigur, nu i-au lăsat să intre nicăieri. Dar fetele au stat în clinică aproape toată noaptea, iar când a ieșit doctorul obosit, s-au grăbit spre el. Domnule doctor, ce este cu Vadim Beketov? El și-a șters fața transpirată cu o șapcă și, cu o voce plină de scuze, a spus, operația a decurs bine, va trăi, dar nu va putea merge niciodată. Sonia stătea palidă, ținându-și mâna pe burtă, iar Alia nu înțelegea de ce. Ce se va întâmpla acum? Întrebându-se, cu lacrimi pe față. Nu știu, mi-e frică. Oare va suporta totul fratele? Tu-l știi, nu-i place să stea pe umerii altora. Și de ce s-a dus din nou pe acel șantier? A strâns deja bani, a cumpărat inele, atât de frumoase. Sonia și Alia a început să plângă, neputându-se stăpâni. Este un băiat atât de grozav. Așa-i, Sonia. Așa-i. Și te iubește foarte mult. Sunteți atât de fericiți. A iubi este o fericire atât de mare, iar când dragostea este reciprocă, este cu atât mai mult. Nu putea găsi o comparație pentru acest sentiment înalt, dar se vedea că îi păsa foarte mult de fratele ei. Vadim nu se recupera încă. Și li s-a spus să nu vină în fiecare zi la spital, ci să sune la recepție. Mama lui Vadim, Nina Grigorievna, nu a suportat o astfel de lovitură și a căzut la pat. Ambulanța a venit, i-a făcut injecții pentru inimă, a refuzat spitalizarea. Înțelegeți că data viitoare s-ar putea să nu ajungem la timp, spuneau doctorii. Aveți niște aritmii severe. Uitați-vă la electrocardiograma dumneavoastră. Uitați, inima nu bate. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Apoi iarăși revine. Dar într-o zi pur și simplu nu va mai porni. Au mers la clinică. Nu au putut-o convinge, iar totul s-a întâmplat așa cum au spus doctorii. Dimineața, Alia a găsit-o pe mama moartă. Vecinii au ajutat-o să o îngroape pe Nina Grigorievna. A trebuit să ia puțin bani de la Vadim din economiile lui, pentru că Alia nu se aștepta la astfel de cheltuieli. Sonia a fost mereu alături și, cum a putut, a susținut-o pe prietena ei. La o săptămână după înmormântarea mamei, Vadim și-a revenit. Sonia, hai la spital, s-a trezit. Mama Soniei nu a fost deloc încântată. Ea nu va merge nicăieri, a spus mama Soniei cu severitate. Mă simt rău și fiica va rămâne cu mine. Din aspect, nu se putea spune că mama se simte rău, dar Sonia nici măcar nu a apucat să obiecteze. Cum mama a trântit ușa, tragând-o brutal pe fiică de mână, a împins-o pe canapea. Nu înțelegi nimic? Despre ce vorbești? Alia vrea să-l arunce pe tine. Desigur, nu vrea să se ocupe de un invalid. Uite, are deja un logodnic, se pregătește de căsătorie, iar pe tine vrea să te scape de Vadim. Nu e de ajuns că ți-ai deschis picioarele prea devreme și acum vei sta pe umerii noștri și ai tatălui, dar vrei să ne mai pui și acest invalid pe umeri? Perfect! Să trăiască cu sora lui. Dacă poate, să-și facă singur tabloul, iar tu să-ți trăiești viața. Destinul vostru este diferit. El va trăi toată viața în scaun cu rotile. Iar tu, dacă ești înțeleaptă, încă poți să-ți îmbunătățești viața. Multe femei se căsătoresc cu un copil. Ești o fată frumoasă și deșteaptă. Doar că trebuie să-ți folosești bine toate aceste daruri. Viața noastră de femei este prea scurtă. Mamă, dar eu îl iubesc. Uneori, cel mai bun lucru pe care îl poți face pentru persoana iubită este să-l lași să plece. Chiar dacă amândurora vă va fi greu. El este mândru și se va simți mereu un parazit, pentru că nimeni nu va cumpăra mizeria lui. Inima îi bătea cu o viteză dublă, iar capul îi exploda de durere. Fiecare frază rostită de mamă îi lovea nervii, făcând-o să plângă cu disperare. Nu plânge. Bine, ce s-a întâmplat cu tine înainte de nuntă? Sau nu ai nicio obligație față de el? Mamă,
Unde este rochia mea de mireasă? Ieri am vândut-o pe piață la un preț foarte bun. Banii îți vor fi necesari pentru copil. Nu avem bani în plus, știi. Aceasta a fost ultima picătură. De ce ai făcut asta? Medicii pot greși și el se va ridica. Iar dacă se va ridica, va veni la tine, atunci veți vorbi. Nu fi proastă. Vadim nu s-a ridicat. Alia l-a adus acasă în scaun cu rotile. Arăta groaznic. Tot acest timp nu s-a bărbierit. Barba crescuse, ca a unui bătrân, și îi făcea fața slabă și palidă. Despre Sonia nu a întrebat nimic, pentru că a înțeles totul. Ea nu a venit niciodată la el, arătând astfel că fiecare își urmează calea. Cât de dureros era totul pentru Vadim. El o înțelegea pe Sonia. Ea putea fi fericită și fără el. Și îi dorea fericire. Alia s-a căsătorit în curând și s-a mutat să locuiască cu soțul ei, iar Vadim a început să învețe să trăiască independent. Nu a reușit imediat. Uneori, îl cuprindeau momente de disperare, încât voia să se arunce pe fereastră, pentru a nu o chinui pe sora lui, care venea zilnic, îi aducea mâncare, făcea curat, lua rufele murdare și aducea după câteva zile rufele curate și călcate. Soțul Aliei, Ghenadie, îl ajuta pe Vadim să se spele, pentru că nu putea nici să stea în cadă, dar rămite să iasă din ea. În familia Aliei, de asemenea, bucurii erau puține. A fost o speranță gravă, iar părinții au decis să meargă la ea. Amândoi au renunțat la muncă și au plecat să-și ajute fiica mai mare. Iar Sonia a rămas singură. Alia nu a mai venit la ea și nu știa nimic despre Vadim. Sarcina a decurs greu, iar ea îi mulțumea lui Dumnezeu că nu trebuie să aibă grijă și de un soț invalid. Când nașterea se apropia, a mers la clinică și a cerut să fie internată puțin mai devreme, pentru că era singură și se temea că nu va reuși. Doctorii i-au dat curs, iar Sonia, după ce a stat 2 săptămâni, a născut un băiețel sănătos și l-a numit Alexei. A scris patronimul Vadimovici, deși mama a insistat să scrie patronimul tatălui sau bunicului, dar nu voia să-l supere pe Vadim. Totuși, el o iubea și se comporta frumos cu ea. Mama și tata au sunat și au spus că s-au angajat și nu se gândesc să se întoarcă. Soarta nepoțelului născut îi preocupa puțin. Salvau fiica. După nașterea fiului, Sonia s-a schimbat foarte mult. Dintr-o fetiță fragilă și frumoasă, s-a transformat într-o femeie seducătoare și splendidă. Odată veselă și uneori nebunatică, acum era recunoscută doar după ochi. Părul ei îngrijit și strălucitor curgea frumos până la mijlocul spatelui, iar machiajul modest sublinia doar buzele și ochii ei seducători. Bărbații care o curtează o răsfățau cu cadouri scumpe, ieșiri la restaurante. Ea le zâmbea drăguț ca semn de mulțumire, dar nu mai mult. Era for. Dorea să se îndrăgostească de cineva. Dar îi se părea că Vadim i-a luat toate acele prime sentimente sincere de care era capabilă. De aceea, celorlalți le oferea doar o simpatie ușoară. Pentru că nu avea nimic de dat acestor bărbați respectabili. Vadim i-a luat totul. El, de asemenea, i-a dat totul fără rest. Și ea simțea asta. În viața lui Vadim nu era nimic interesant. Banii pe care îi economisise pentru nuntă s-au dovedit a fi necesari acum pentru medicamente, în special pentru analgezice, care îl ajutau deocamdată. Pensia a ajutat-o pe soră să o obțină, dar era atât de mică, încât era înfricoșător să te gândești cum poți trăi cu ea. Și-a făcut un site și a încercat să-și vândă picturile prin el, dar deocamdată fără succes. Îi făcea vizite profesorul său preferat și îl încuraja să muncească. Vadim, nu te descuraja. Te voi ajuta să găsești o muncă. Și încearcă prin internet. Oferă-ți serviciile. Talentul tău nu trebuie să dispară. După plecarea lui Ilia Borisovici, starea de spirit a lui Vadim s-a îmbunătățit, iar moralul a crescut. Astăzi, Alia a văzut-o pe Sonia cu copilul în brațe, într-o pătură albastră. A înțeles că lui Vadim i s-a născut un fiu. Nici nu știa cum să procedeze corect și a decis totuși să spună adevărul. Ea a adus lenjerie curată și produse. Vadim acum gătea singur, iar lui ieșea destul de bine. Alia a început să se simtă puțin mai bine. Ce mai faci, frate?" l-a întrebat ea, sărutându-le pe obraz. Bine. Știi, astăzi am văzut-o pe Sonia. Ți s-a născut un fiu. Sonia era însărcinată? Da, m-am gândit că va face avort, dar nu,
A avut curaj. Un fiu. Am un fiu. Și cum îl cheamă? Asta nu știu. Nu m-am apropiat de ea. Noi acum nu mai comunicăm. Mama ei mi-a interzis să vin la ea. Au mai vorbit mult, iar când sora a plecat, el a început să se gândească cum să o ajute pe Sonia, cât de mult poate trimite bani din pensia lui mizerabilă. Dacă ea nu și-a deschis un nou cont, atunci acum va găsi numărul vechi și îi va trimite câte puțin. A găsit în agenda numărul contului ei și imediat a trimis bani, scriind un mesaj scurt. Felicitări pentru nașterea fiului. Voi trimite cât pot, iar când îmi găsesc un loc de muncă, voi crește suma. Ea a trimis imediat un răspuns pe telefon. Mulțumesc. Îmi pare rău. Banii erau atât de puțini, încât a decis să nu-i cheltuie, ci să-i economisească pentru fiu. Să se adune, s-a gândit Sonia. Iar lui Vadim i s-a deschis a doua suflare și a început să caute muncă cu o forță dublă. Și fericirea i-a zâmbit. Bună, Vadim Dmitrievici. Am văzut anunțul tău pentru căutarea de comenzi și îți pot oferi o muncă. La editură avem nevoie de un ilustrator de carte. Va trebui să creezi desene pentru cărțile pentru copii. Sarcina ta este să vizualizezi textul, să transmiți starea de spirit, atmosfera, ideea autorului, ajutând astfel cititorul să înțeleagă ceea ce este scris. Poți. Desigur, pot. Vom încheia un contract și îți vom plăti 70% din valoarea comenzii, iar după finalizarea lucrărilor, restul. Cât de mult ne vei plăcea, va depinde de munca viitoare. Poate veniți la mine? A întrebat Vadim. Cu siguranță, dacă ne vei plăcea. Acum îți voi trimite o carte pentru care trebuie să faci desene. Este o carte mică. Fă 10-15 desene, astfel încât să putem alege. Bine. Cartea era veselă, învăța despre bunătate și prietenie. Desenele au ieșit extrem de frumoase. Vadim a lucrat cu multă inspirație. Redacția a fost încântată de tot și a plătit imediat întreaga sumă. Era egală cu 3 pensii ale lui. A plâns. Așa a început pentru Vadim o viață mai interesantă, iar următorul transfer pentru Sonia a fost semnificativ mai mare. Probabil a găsit o muncă, s-a gândit femeia. Trecuse timpul. Munca lui Vadim devenea din ce în ce mai multă, iar el nu avea timp să fie trist. Bărbatul s-a îmbrăcat mai bine, sora a chemat un frizer acasă, iar fratele a început să arate ca un om. I-a oferit o muncă o altă redacție, dar prima a cerut să nu plece de la ei și a fost de acord să plătească puțin mai mult și să-i ofere mai multe lucrări. Toate acestea l-au bucurat pe Vadim. I se părea că mai este puțin și poate Sonia se va întoarce la el. Deși înțelegea perfect că acestea erau vise din domeniul fantasticului. Sofia Igorovna avea o viață complet diferită. Cu ajutorul bărbatului care o curtează de un an, a deschis propria firmă. Nu era o afacere de construcții, dar era legată de materiale de construcție. Avea nevoie de furnizori de încredere, contracte bune de livrare și multe altele. Anatoli Vladislavovich a ajutat-o în toate acestea, iar Sofia a început să se dezvolte treptat. Ce nu i-a adus această afacere? Lacrimi, nervi, amenințări. Dacă nu ar fi fost Anatolii, ar fi abandonat totul de mult, dar umărul lui a fost mereu aproape. El era mai degrabă un prieten mai mare pentru ea decât un iubit. Îi plăcea foarte mult, dar nu simțea de la ea dragoste și pasiune, ci doar recunoștință. Cu timpul, această legătură a început să o apese, dar a intervenit o întâmplare. Anatolii a fost trimis în străinătate pentru muncă. El o chema serios să vină cu el, promițând că se va despărți de soție, dar Sonia a reușit să-l convingă că nu trebuie să facă asta. Apoi a început să meargă singură, găsind noi cunoștințe, sprijin și amintind tot ce o învățase Anatolii. Alexei creștea și în prima clasă a pus pentru prima dată întrebarea de care se temea Sonia. Mamă, unde este tatăl meu? Toți băieții sunt luați de tați, iar eu sunt luat de tine. Spune-mi despre el. Când i-a povestit despre tată, că era pilot de încercare și a murit în timpul unei misiuni de luptă, imediat s-a căit de asta. Dar în această întrebare îi era rușine să-i recunoască fiului că l-a trădat pe omul care o iubea și l-a părăsit, ascultând-o pe mama. Exact atunci a decis să plece din acest cartier, pentru a nu se mai întâlni niciodată cu Alia sau, Doamne ferește, cu Vadim. Le-a propus părinților să vândă apartamentul și le-a trimis bani. Ar fi fost bine, ia-ți jumătatea din sumă. Nu am nevoie de nimic, voi câștiga.
Și, vânzând apartamentul, a trimis toți banii părinților și surorii. Mulțumesc, fiică, ne-ai salvat. Așa că Sonia și fiul ei s-au mutat într-un cartier și o casă de prestigiu. Alexei a început să învețe la o școală bună cu studii aprofundate de limba engleză și nu a mai întrebat despre tată. A observat că la întâlnirile cu părinții era foarte lăudat pentru că desena minunat. Are un talent, nu-i așa? Spunea profesorul de arte plastice. Trebuie să-l dezvolți. De la cine are un astfel de talent? Nu s-a putut aduna curajul să spună că de la tată. Alexei creștea să fie un băiat independent. Văzând cât de ocupată era mama, încerca să o ajute cu ceva. În programul zilnic al Sofiei Igorovna nu era nicio clipă liberă. Era complet dedicată muncii și nu uita de viața socială. Amintindu-și de cuvintele lui Anatolii, că aceasta este o parte a afacerii, era mereu înconjurată de mai mulți bărbați decât de femei, mulți dintre ei fiind prieteni vechi. Responsabilitățile din viața ei erau suficiente, iar să împartă această povară nu avea cu cine. Viața era plină de evenimente, găsind loc și pentru relații personale și pentru pasiune, dar niciodată nu uita de fiul ei. Cu cât creștea, cu atât mai mult se asemăna cu tatăl său, pilotul de încercare. Îi era mereu rușine de minciuna ei. Da, îi era greu singură, dar nu voia să schimbe nimic. Astăzi, fiul Soniei și lui Vadim are balul de absolvire. Băiatul a crescut și acum își alege calea pe care va merge. Acasă erau pasiuni serioase. Totuși, atracția pentru desen cântărea mai mult, iar Alexei dorea să se înscrie la o școală de arte. Sonia a discutat mult cu el. De ce nu poți lăsa asta ca pe un hobby? Căci munca principală te va ajuta să câștigi pentru creații deloc ieftine. Odată am intrat în magazinul Palitra și am văzut cât costă pensulele profesionale. Nu sunt deloc ieftine. Iar vopselele? Iar hârtia? Ce să mai vorbim de tot ce ai nevoie? De la mama? Nu, fiule, e timpul să devii independent. Sunt mereu aproape, dar trebuie să ții minte că un bărbat își câștigă singur existența. Și băiatul a cedat. A intrat fără dificultate la universitate la facultatea de economie, dar nu a renunțat la desen. Într-una din camerele apartamentului și-a amenajat un studio, a înrămat primele sale desene din copilărie, apoi cele în care se vedea deja clar mâna artistului. Sonia i-a dăruit vopsele și pensule bune, ceea ce l-a bucurat foarte mult. Primul an a fost foarte solicitant, iar la ușa care ducea în studio se uita cu tristețe. La Chevalet se relaxa. Toate vacanțele le petrecea în studio. Sonia nu se opunea, ba chiar încuraja această pasiune. Al doilea an a fost puțin mai ușor. Se descurca mai bine la examene și teste. Sesiunea de iarnă a fost trecută, iar el se odihnea cu conștiința curată. Astăzi era prima zi de vacanță și Alexei s-a pregătit să meargă la magazin pentru hârtie. Ieșind din bloc, l-a văzut pe acea femeie pe care mama nu o recunoscuse. Bună, a spus tânărul. Bună, tu ești Alexei, nu-i așa? Da, sunt prietena mamei tale și foarte apropiată. Nu trebuie, l-a întrerupt Alexei. Mama a spus că ești o impostor, pentru că pe prietena ei, Alia, cred că ar fi recunoscut-o. Mama ți-a spus o minciună. M-a recunoscut. Știi ceva despre tatăl tău? Desigur, a spus băiatul cu multă încredere. Și ce anume? Nu te cunosc deloc. De ce ar trebui să-ți spun asta? Ești nepotul meu, Alexei, iar tatăl tău este fratele meu. Care este patronimul tău? Vadimovici. Exact. Fratele meu este Vadim Dmitrievici Beketov. El a fost pilot de încercare. De ce a fost? Dar el a murit. Ți-a spus asta Sonia? Da. El trăiește. Alexei. Este artist. Iată adresa lui. Nu-mi da nimic. Nu mă minți. Pentru a verifica asta, petrece 2 ore din timpul tău și întâlnește-te cu tatăl tău. Și i-a băgat în buzunar un bilețel cu adresa. Băiatul a fost atât de șocat de vestea auzită, încât a uitat de ce a ieșit din casă și s-a întors imediat. 3 zile a umblat ca un străin, iar în a 4-a zi, fără să-i spună mamei nimic, a mers la adresa respectivă. Zona din care se mutaseră de mult nu o recunoștea. A găsit repede casa. Era o clădire veche, iar fațada se decoia vizibil, iar unele balcoane începuseră să se distrugă. A sunat la apartament imediat, ca să nu se răzgândească.
Au întârziat să deschidă. Iar când au deschis, a văzut un bărbat în scaun cu rotile. Cui? A întrebat acesta. Probabil m-am înșelat. Am nevoie de Vadim Dmitrievici Beketov. Eu sunt. Și tu ești Alexei? Da. Alexei Vadimovic Dorofeev. Intră, Alexei. Să ne cunoaștem. Eu sunt Vadim Dmitrievici, tatăl tău, iar mama ta este dragostea vieții mele. Nu ați fost pilot de încercare. Nu, niciodată. Dar de ce ești în scaun cu rotile? Numai eu sunt de vină. Am căzut de la înălțime pe șantier și mi-am rupt coloana vertebrală. Și mama știa despre asta. Sonia, desigur, știa, dar nu o învinovăți pe mama. Atunci era însărcinată cu tine și nu avea puterea să aibă grijă de mine. Ea te-a crescut singură. Am ajutat foarte puțin, deoarece pensia de invaliditate de gradul 3 este atât de mică, încât e rușinos să o numesc ajutor. Dar când am început să am un loc de muncă, am putut să-ți trimit puțin mai mult. Ce meserie ai? Sunt ilustrator de cărți. Fac desene pentru cărți. Îmi place foarte mult acest loc de muncă. De ce nu te-ai căsătorit? De aceea nu ne-am căsătorit. Și mi-a arătat un scaun cu rotile. Eu și inelele le-am cumpărat deja pentru noi doi, pentru mine și pentru Sonia. Ele stau și acum, și chiar și atunci când mi-a fost foarte greu, nu am vrut să le vând. Este o amintire. Dar spune-mi despre tine. Au vorbit până seara, iar mama lui a început deja să sune. Alexei, unde ești? Sunt la tată. Adevărat, el nu este pilot de încercare, așa cum i-ai spus, și nu a murit, ci este viu. Adevărat, nu este complet sănătos. Nu vrei să-mi spui nimic? Nu la telefon. Bine, voi fi curând. Leș, nu te supăra pe mama. Ea este o femeie foarte capabilă, a reușit să-și dezvolte afacerea, te-a crescut. Trăiești în bunăstare. Nu judeca, fiule. El a dat din cap și a ieșit din apartament. O mare parte din drum spre casă, Alexei își amintea cuvintele tatălui și a decis că dragostea lui pentru mamă nu a dispărut. O iubește și acum. Ca să protejezi o femeie care a trădat această dragoste, trebuie să fii un bărbat adevărat. Să nu auzi niciun cuvânt rău despre mamă, deși, în opinia lui Alexei, ea le-a meritat pe toate, îi trebuia timp să se înțeleagă pe sine după ce a auzit. I s-a părut că părinții sunt prea diferiți, viețile lor sunt atât de diferit organizate, încât băiatului îi era foarte greu să-și imagineze o altă variantă de dezvoltare a vieții Sofiei Igorevna. Dacă ar fi devenit soț și soție, nu se știa dacă ar fi fost fericiți. Numai legea fizicii ar ajuta. Corpuri cu sarcini diferite se atrag. Nu se va mai tortura cu întrebări despre ce ar fi fost dacă. Îi plăcea foarte mult să asculte povestea vieții Soniei din prima sursă. Se temea și dorea foarte mult ca mama să nu-i ascundă nimic. Alexei o respecta foarte mult pentru că era atât de determinată. O iubea. A simțit asta și a făcut tot ce a putut pentru a avea o viață nu mai rea decât a altora. Dar pentru că a spus o minciună, s-a simțit foarte supărat. I-a plăcut tatăl său. Tată. A repetat acest cuvânt, ascultându-le, încercând să-i simtă gustul. După 20 de ani, a pronunțat acest cuvânt pentru prima dată și nu voia să-l uite. A deschis ușa cu cheia sa. Sunt acasă, a strigat el, ca întotdeauna. Mama a ieșit cu o cană de ceai. Vrei să mănânci? Nu voi asculta versiunea ta a poveștii. De ce nu am tată? S-au așezat unul în fața celuilalt. Te ascult. Mamă. Numai adevărul. Și nimic altceva. În timp ce fiul mergea spre casă, Sonia a reușit să inventeze o poveste emoționantă și la final să recunoască că tatăl său nu era deloc Vadim. Dar apoi s-a răzgândit, pentru că băiatul crescuse și putea foarte bine să facă un test ADN, după care să o prindă pe mamă în minciună și să plece să locuiască cu tatăl. Acest lucru nu putea să-l permită. De aceea a decis să spună totul așa cum este. Când fiul a intrat în apartament, ea, după ce a luat decizia, era liniștită. S-au așezat unul în fața celuilalt. Te ascult. Mamă. Numai adevărul și nimic altceva. Ce vrei să știi? Vreau să știu de ce, având un tată viu, care nu bea și este foarte talentat, am trăit toată viața doar cu mama? Ți-a fost greu cu mine. Acum vorbim despre altceva.
Nu devia în altă direcție. Bine, bunica ta nu îl plăcea pe Vadim. Nu îi plăcea profesia lui, care era și este foarte instabilă. Astăzi are bani, iar mâine moare de foame. De aceea, când Vadim a suferit o accidentare, m-am speriat cu adevărat. Făcându-te pe tine și fiind încă fără soț, dar deja invalid, lucram ca asistent economist. Câștigam puțin, el nu a putut lucra aproape un an, iar mama mi-a interzis să merg la el. Și pe Alea a dat-o afară cu cuvintele: îngrijiți-vă singur colegul vostru, nu e cazul să pui o astfel de povară pe fiica ta. El nu este soțul ei și nu va fi niciodată. Asta e tot. Mamă, dar tu nu mai erai copil. Aveai cel puțin 23 de ani. Da, ai dreptate. Dar unde să locuim? Mama lui nu ne-ar fi lăsat. Nici el nu are unde. Nu avem bani să închiriem un apartament. Ce să facem? Și am decis că mama are dreptate. L-am iubit pe Vadim și am suferit și eu din cauza acestei despărțiri. Dar trebuia să mă naști pe mine. Și eram deja fericită cu asta. Da, se pare că l-am trădat, dragostea noastră, l-am privat pe fiul de tată, dar atunci nu vedeam altă ieșire. Da, probabil că nu era cel mai bun și cinstit, dar împreună ne era mai ușor să supraviețuim. De ce ai spus că tatăl meu este pilot de încercare? De ce această minciună? Fiule, aveai 7 ani. Ce ar fi trebuit să-ți spun? Că l-am trădat pe omul pe care îl iubeam? Ca să înțelegi asta. Dar când am crescut, nu aveai de gând să-mi spui nimic. Chiar ai jucat un spectacol despre o prietenă impostor. De ce, mamă? Te temeai de adevărul pe care tocmai l-ai auzit. Știam că am acționat îngrozitor. Desigur, el nu mi-a fost soț, dar aș fi putut să merg, să-l vizitez, să-l ajut cu ceva. Dar nu am făcut-o. Și el te iubește încă. Te iubește foarte mult. Nu ți-a spus niciun cuvânt rău și m-a rugat să nu te judec, pentru că ești o femeie foarte capabilă. Îi mulțumesc. El a fost întotdeauna foarte nobil. Sonia mai spunea ceva, vorbea, iar când Alexei a ridicat ochii spre ea, privirea lui s-a părut o povară grea, judecătoare și nesusținătoare. Nu trebuie să te uiți așa la mine. Oricine poate greș. Nici eu nu voi spune nimic rău despre el. Pur și simplu, noi avem, așa cum a spus bunica, destine diferite. Și în ceea ce privește destinul lui, nu sunt vinovată. Sângele îi urcă în cap atât de tare încât începe să bată în temple. Iar pulsul îi bate și simte că este de cel puțin 100 de bătăi. Dacă nu mai ai întrebări, cred că mă voi întinde puțin. Probabil că mi s-a ridicat tensiunea. Nu vrei să te întâlnești cu el? Mă întreba Alexei, care se îndepărta de mama sa. De ce? Asta nu va schimba nimic. Totuși, nu ești căsătorit și asta spune multe. Asta spune că nu am vrut să am un tată vitreg pentru tine, nu am vrut să-ți stric copilăria, pentru că nu eram sigură că un bărbat străin te va iubi la fel de mult ca mine. Asta e tot secretul. Sonia simțea o oarecare ușurare. Era prea obosită astăzi pentru a simți plăcere la gândul că nu mai are secrete. Și fiul știa totul. Se simțea stoarsă, ca un lămâie. Tot ce-și dorea era să facă un duș și să adoarmă cât mai repede. Ești mulțumit? Întrebă Sonia în șoaptă. Da, dar a sunat cumva neconvingător. Alexei avea nu doar întrebări pentru mama sa, ci și propuneri. De exemplu, să se mute împreună, să locuiască împreună. Apartamentul era mare, era foarte posibil să reușească, iar el în sfârșit să simtă ce înseamnă o familie completă. Dar în acea seară nu au mai avut ocazia să discute. În sufletul fiului se desfășura o nebunie. Nu-i venea să creadă că a obținut un tată, care i-a plăcut foarte mult. Iar Sonia se temea să nu își piardă fiul. Se apăra cu atâta tărie pe Vadim, încât ea se temea și de fiecare dată aștepta să spună: vreau să locuiesc cu tatăl meu. Dar până când nu a spus asta, îngrijorarea ei nu a dispărut. Dimineața, Sonia a plecat la muncă. Alexei, luându-și desenele, a mers la tată. Bună ziua, Vadim Dmitrievici. Oh, îmi pare rău, încă nu m-am obișnuit. Nicio problemă, intră. Și să ne adresăm la tu. Acum știu de ce am o așa atracție pentru desen. Da, îți place să desenezi. Da, am adus să-ți arăt desenele mele.
Vadim s-a animat. Era mândru că are un fiu care iubește să deseneze la fel ca el. Fiule, ești un băiat mare, foarte mare. Ți-am spus că a doua editură mi-a oferit un loc de muncă. Dar am refuzat. Dacă vrei, pot să aflu și pot să lucrezi puțin. Nu voi putea, ca tine, dar te voi ajuta. A petrecut toată ziua la tată. A venit Alea, a adus borș și carne și-au luat prânzul împreună. Sora nu mai văzuse atât de multă viață în ochii lui Vadim. Se bărbierise în fiecare zi, încerca să fie mai bine îmbrăcat. L-a rugat pe Ghenadie să vină cât mai des posibil, ca să se spele. Sonia era împotriva ca fiul să lucreze. Cum vei învăța și lucra? Ceva din cele două vei face prost. Așa nu se poate, fiule. Dacă nu voi reuși să învăț, voi renunța și voi merge la școala de arte. De asta se temea cel mai mult Sonia. De îndată ce vacanțele fiului s-au terminat și a plecat la institut, ea a mers la Vadim. Nu a deschis imediat, dar ea știa că trebuie să ajungă la ușă. Sonia! Sonia! Și el a întins mâinile spre ea. Bună, dragă, ești la fel de frumoasă. Mulțumesc! Acesta este un cadou pentru tine. Și i-a întins un pachet plin cu fructe, dulciuri și produse. Arăți bine, a spus Sonia, privind bărbatul. Dar tu? Lucrezi. Nu m-am căsătorit, dacă la asta te referi. El a dat din cap. Probabil că trebuia să se întâmple ceva, dacă însă și Sofia Igorevna s-a coborât la mine. Tonul sarcastic al lui Vadim l-a ignorat, pentru că venise cu altceva. Vreau să te rog să nu-l abazi pe Alexei de la calea cea bună. El vrea deja să renunțe la institut și să înceapă să lucreze și să se înscrie la școala de arte. Și tu ești împotrivă. Da, sunt împotrivă. Nu vreau ca fiul meu să fie sărăcit. Îi propun să lase desenul ca hobby. Iar banii câștigați din afacere pot fi cheltuiți pentru a susține acest hobby. De ce ar trebui acum să lucreze? Trebuie să învețe. Ce vrei de la mine? Spune-i că nu sunt locuri de muncă acum, să-și concentreze toate forțele pe studiu. Mă faci să mint la fel cum ai mințit tu. Sonia a înțeles că acum în el vorbește supărarea și s-a ridicat brusc. Bine, fă cum știi, tu ești tată. Și a ieșit din apartament. Fiul său era la fel de pasionat ca el, dar Sonia avea dreptate. El trebuie să obțină o educație, iar școala nu va dispărea nicăieri. Toată ziua, la cursuri, Alexei s-a gândit cum să împace mama cu tatăl, pentru a locui împreună. Nu avea nicio îndoială că va reuși. Dar ceea ce a auzit de la tată aproape că i-a sfâșiat inima. Nu, fiule, e prea târziu. Nu va ieși nimic. Ne-am obișnuit cu stiluri de viață prea diferite. Destine diferite? Întrebă fiul cu un zâmbet. Ceva de genul. În viața ei sunt prea mulți bărbați. Bogatii, sănătoși, care ar dori să fie alături de ea. Mama are o viață plină de viață, iar asta este doar vârful icebergului. Ceea ce pot oferi eu. Am o viață complet diferită și nu pot să-i ofer nimic, nici ca bărbat, nici ca soț. Ești adult. Mă înțelegi. Mama este o femeie sănătoasă și frumoasă. Și chiar și în favoarea ta, nu voi distruge viața ei. Și nu îți recomand. Un bărbat ar trebui să ușureze viața unei femei și să nu îi pună probleme pe umeri. Ar fi nedrept să cerem să-și schimbe viața. S-a obișnuit să trăiască așa cum trăiește acum. Nu crede că a fi alături de un invalid, care nu poate face mare lucru, este ușor. Este o muncă grea și o povară. Nu voi putea deveni niciodată parte din lumea ei. Este interesant, dar nu pentru mine. Am înțeles. Asta e bine. Mi-ar fi fost suficient să ne sunăm de câteva ori pe lună cu Sonia. Cred că ar fi fost o relație umană normală. Până la urmă, nu suntem nici soț și soție. Alexei s-a întristat. Dar a înțeles tatăl. Și ce este cu munca, tată? Cu munca. Întinse Vadim. Deocamdată nimic. Au angajat deja un artist, dar te voi avea în vedere. Bine, mama, într-adevăr, este împotrivă. Crede că ar trebui să învăț, iar apoi să desenez. Dar are dreptate, fiule. Pentru că mama, în afară de tine, nu are ajutoare. De aceea, toată speranța ei este în tine. Nu o dezamăgi. Ea se străduiește toată viața ca tu să nu știi de probleme.
A crește un copil singură este foarte greu. Alexei. Da, știu. Mă iubește foarte mult. Așa trebuie să fie, fiule. Numai că și tu ai grijă de ea, căci este o fată. Bine, îți promit că o voi susține pe mama și voi termina institutul. Acestea sunt cuvinte nu de băiat, ci de soț. E plăcut să aud. Când fiul, după ce s-a despărțit, a plecat, Vadim a fost fericit că a putut să îndeplinească cererea Soniei. Și, cumva, să o ajute. Ea, ciudat, îl îngrijora în continuare. Numai că nu putea să-i ofere nimic în schimb. Ea s-a realizat ca mamă, ca femeie de afaceri, ca femeie. A fost întotdeauna atât de determinată. Sonia i-a plăcut întotdeauna lui Vadim. Așa cum era și cum a devenit acum. Apărând în viața lui, ea a răsturnat-o pur și simplu și l-a doborât, ca un uragan. L-a tras după ea și nu l-a mai lăsat. Era și acum frumoasă și seducătoare. La sosirea mamei, Alexei a curățat cartofii și a încălzit deja carnea gătită. Fiule, sunt acasă. A strigat Sonia din hol. Dezbracă-te, spală-te pe mâini. Hai să luăm cina. Am fiert cartofi. Mulțumesc, fiule, sunt atât de obosită astăzi. Așează-te. Cum îți merge la institut? Da, deocamdată sunt cursuri. Abia am început să învăț. Astăzi am fost la tată. Inima Soniei s-a strâns. Nu știa ce ar putea aduce această întâlnire cu Vadim. Deocamdată nu are muncă. Tata a spus că trebuie să te ajut, pentru că un bărbat este chemat să ușureze viața unei femei, iar tu ești fată, așa că trebuie să te protejezi. Chiar așa a spus? Da, chiar așa a spus. Și mi-a cerut cuvântul că voi termina institutul și voi fi sprijin pentru tine. Iar desenul nu va dispărea nicăieri. Dar are dreptate. Eu ți-am spus același lucru. Da, el spune atât de multe lucruri frumoase despre tine, mamă. Chiar mă mir. Teoretic, ar trebui să te urască pentru trădare. Avea tot dreptul. E ciudat că nu s-a întâmplat asta. Este foarte interesant să vorbești cu el. Tatăl știe multe și citește mult. Mă bucur că este tatăl meu. Sonia a înghițit cu greu cartoful. Un nod i-a stat în gât și voia să plângă, dar s-a abținut. Întreabă-l dacă are nevoie de vreo operație. O voi plăti. Operația poate fi necesară, dar oare va lua acești bani? Vom găsi o modalitate să facem astfel încât să îi ia. Ești sigură? Ne gândim. Numai să nu fie prea târziu. Au trecut 20 de ani. Este foarte posibil ca medicii să nu se ocupe de o rană atât de veche. Dar medicina a avansat atât de mult. Poate au apărut metode noi? Este foarte posibil. Trebuie să aflăm totul. Fiul a plecat de mult la culcare, iar Sonia a stat și s-a gândit la Vadim. Cum ar fi procedat acum, dacă s-ar întoarce în acel timp? Și nu a putut să-și răspundă la această întrebare. A închis ușile de la bucătărie și a sunat la numărul de telefon al lui Vadim. Bună, nu e prea târziu? Deloc. Încă lucrez. Îți mulțumesc pentru fiu. Mi-a spus totul. Te rog să mă ierți, Vadim. Fiul se miră. Și eu la fel. De ce nu m-ai urât până acum? Chiar meritam asta. Te împiedic să lucrezi, probabil, cu vorbele mele. Nu, pentru tine am întotdeauna timp. Nu pot să te urăsc, pentru că te iubesc. Îți mulțumesc pentru fiul nostru. Totuși, ai avut curajul să naști, fiind singură și fără soț. Ai crescut o persoană minunată. Îți voi fi mereu recunoscătoare pentru asta. Am nevoie doar să te văd din când în când și să vorbesc cu tine. Bine, te voi suna. Și tu sună. Vom comunica. Mai ales că avem interese comune, fiule, și asta pentru totdeauna. Da, ai dreptate. Alexei este un băiat minunat, doar foarte deschis. Are inima pe tavă. Este totul ca tine. Da, dar voi vorbi cu el. Nu trebuie să fie acum cu inima atât de deschisă. Trebuie să o protejeze cumva. Desigur, acum are mai mult ca niciodată nevoie de un tată. Au mai vorbit puțin și s-au despărțit. Amândoi au simțit o oarecare ușurare în comunicare. Se pare că le-a fost dor de astfel de conversații. S-au acumulat prea multe teme în acest timp și trebuie să le dezvăluie treptat pe fiecare.
Acum era fericită că Ale a spus totul, că nu a mai inventat nimic. Vadim s-a dovedit a fi un tată bun. Alexei l-a acceptat. Următoarea vizită la tată a fost doar după câteva zile. Tot acest timp s-a gândit la cuvintele mamei despre operație. Era greu să vorbească cu tatăl despre acest subiect, așa că a decis să înceapă cu mătușa Alea. Bună, mătușa Alea, bună, Alexei. Ce mai faci? Învăț. Voiam să vorbesc cu tine. Pot să vin la tine? De ce întrebi? Întotdeauna sunt bucuroasă să te văd. S-a așezat la masă în bucătărie, iar mătușa Alea l-a hrănit cu un borș gustos cu smântână. Acum îți dau al doilea. Nu, pot să mai am un pic de borș? Cu plăcere. Și i-a turnat un borș gros, mirositor de usturoi, apetisant. Spune-mi, i s-a propus tatălui operația pe coloană? Nu, medicul a spus imediat că nu va putea niciodată să se ridice. Căderea a fost foarte nefericită. Mătușa Alea, haideți să aflăm, poate că putem să-i ușurăm tatălui starea? Mama a promis că va plăti tot, doar că nu-i vom spune asta. Putem să vorbim despre o cotă. Haideți să-l convingem să meargă la un control. Spuneți că au venit trimiteri din clinică. Alea l-a sărutat pe băiat pe ambele obraje și pe frunte. Ești un băiat frumos. Îți mulțumesc. Voi afla tot. Această conversație băiatul i-a spus Soniei seara. Alexei vorbea la telefon cu cineva, stabilind o întâlnire. Mamă, am plecat. Leș, doar să nu fie prea târziu. Bine, iar Sonia a fost atrasă de fotografie. Privind la ele, a început să simtă brusc un atac de nostalgie. Așa îi se întâmpla, să simtă o anumită aromă și parcă te transporta în timp, acolo unde s-a întâlnit prima dată cu acea aromă. Acum, privind fotografia în care erau alături de Vadim, a închis ochii și și-a amintit clar când și unde s-a întâmplat asta. Își amintește ca și cum ar fi fost ieri. Aici, Vadim este un tânăr, frumos, iar cel mai important, sănătos, și o îmbrățișează atât de delicat pe Sonia. Fotografii erau puțin în dezordine, ceea ce înseamnă că Alexei le-a privit. Privind la sine la 20 de ani, zâmbea. Era plăcut să-și amintească tinerețea. Acum a devenit o femeie, frumoasă și de succes, și cu dorința de a nu depinde de nimeni. Se bucură de viață, dar amintindu-și cum s-a comportat cu Vadim, starea ei de spirit scade. Dacă el ar fi acuzat-o și ar fi urât-o, i-ar fi fost mai ușor să-l șteargă din viața ei. Dar el o iubea încă, și asta o durea de 2 ori mai mult. Din înălțimea anilor trăiți, totul se vede diferit. Își amintea tot ce a fost în viața ei. A fost mult, dar în ea nu a fost Vadim. Ele erau oarecum nefericite, atât ea, cât și sora ei. Niciuna dintre ele nu avea o familie. Nadia lucra, dar se îmbolnăvea des, iar părinții trăiau cu ea. Mama avea deja 65 de ani, iar tatăl aproape 70. Sonia trimitea lunar bani pentru sora ei, pentru care părinții erau foarte recunoscători. Sonia, îți mulțumim, măcar pentru medicamente. Nadia, nu economisim. Vitaminele îi ajută foarte mult. Are un sistem imunitar foarte slab. Ai grijă de tine, draga mea. Sănătatea este foarte importantă. Astăzi a avut o seară de amintiri și își amintea că a promis să-l sune pe Vadim și a format numărul lui. A răspuns aproape imediat. Bună, Sonia. Foarte bucuros să te aud. Ce mai faci? Da, totul este normal. Stau și mă uit la fotografiile tinereții noastre. Pot să mă crezi, dar fac același lucru. O nostalgie atât de mare. Și am atât de multe amintiri plăcute. Da, și totul ar fi continuat la fel, dacă nu aș fi căzut în jos. Sonia a tăcut, pentru că nu putea răspunde nimic, iar înțelegând asta, Vadim a schimbat subiectul. Cum este fiul? Cu ce se ocupă? A ieșit la plimbare. Deocamdată la institut sunt încă cursuri, dar peste o lună vor începe seminariile, examenele, problemele vor începe să-l învăluie pe fiul nostru. Se va descurca. Este un băiat inteligent și te iubește foarte mult. Și eu îl iubesc. Știu. Sonia. Știu. Au mai vorbit puțin și, dorindu-și noapte bună, s-au despărțit. Vadim era fericit cu apariția fiului, în casa lui a venit fericirea. Și Sonia era aproape. Alexei a venit la miezul nopții și, așteptându-le, Sonia a mers să doarmă.
Alea, fără a amâna consultația cu medicul, a mers la clinica unde era monitorizat Vadim. Medicii, desigur, s-au schimbat, iar cei care l-au operat nu mai erau de mult. Acum, stând lângă cabinetul chirurgului și ținând fișa fratelui, era nervoasă. Îi dorea atât de mult să-l ajute pe Vadim, iar să audă un refuz cu cuvintele "noi nu suntem vrăjitori" nu era pregătită. Doamnă, o zguduiau. E rândul dumneavoastră. Oh, îmi pare rău, m-am gândit. Chirurgul era relativ tânăr, cam în jur de 40 sau puțin mai mult. Punând înainte fișa fratelui și explicând de ce a venit, a început să se uite cu speranță în ochii bărbatului. El citea și tot timpul dădea din cap. Apoi, desprinzându-se de notițe, a spus: "Desigur, au trecut 20 de ani. Acum am face operația și este foarte posibil că ar putea merge. Dar în orice caz, este necesară o diagnosticare, o radiografie sau un RMN. Trebuie să vedem ce modificări au avut loc în tot acest timp." A scris o trimitere și a spus să facă analize de sânge. "Faceți un ECG și o ecocardiografie. Să vedem cum îi bate inimioara." "Îți mulțumesc, doctor. Vom face totul." Spunându-i toate lui Vadim, nu se gândea că el va obiecta. "De ce mi-ar trebui asta? Mă simt bine. Vadim, acum sunt noi tehnologii. Te pot ajuta, dacă nu au avut loc modificări ireversibile. Alea, nu avem bani pentru asta." I-am spus și doctorului, iar el m-a liniștit. "Există cote, iar fratele tău are dreptul la ele. De aceea, nu te îngrijora, totul se va face pe cheltuiala statului." A văzut că îngrijorarea din ochii lui s-a risipit. "Mâine vom merge la clinică, Ghenadie lucrează, nu va putea ajuta." Iar Alexei a spus că va veni. "Ce? Va lipsi de la institut?" "Nu știu, nu am întrebat." De dimineață, Alexei și Alea l-au dus pe Vadim prin clinică. "Ei bine, asta e tot. Și te-ai îngrijorat. Când vor fi gata celelalte analize, voi vorbi cu medicul. Astăzi a venit din nou la clinică." Doctorul s-a uitat mult timp la rezultatele RMN-ului. Le-a răsucit, așa, și pe cele de sânge și ECG. "Analizele nu sunt rele, dar în legătură cu rezultatele RMN-ului voi consulta profesorul meu, Avdeev. Acum practică foarte rar, are 74 de ani, dar este un bătrân robust și are mâini magice. Îi voi arăta totul, iar voi lua un bilet pentru poimine și vă voi spune tot." Se pare că medicul nu a promis nimic, dar starea de spirit a Alăci era minunată. "Doamne, ajută-l pe fratele meu să-i fie mai bine." Alexei murmura și cerea ceva. Sonia era gata să-i transfere suma necesară, doar să ajute. Așa cum au convenit, Alea a stat lângă cabinet, așteptând verdictul doctorului. Văzând-o, doctorul a spus: "Intră." "Dar acum este rândul meu," a protestat femeia. "Și te voi prinde cu siguranță. Așteaptă. Ieri am fost la Nicolae Stepanovici și el a spus că întâmplarea este foarte interesantă. Și dacă sunteți de acord, el ar opera singur. Vă spun că este pur și simplu un noroc. Avdeev este un zeu. Cu mâinile lui, ca ale lui, s-a născut chirurg. Singurul lucru care nu vă pot bucura este că va costa bani. Doctor, vă voi spune toată adevărul, ca, Doamne ferește, să nu vă trădați." După ce a auzit toată povestea, doctorul a zâmbit. "Poate se va căsători din nou? Cuvintele tale sunt la Dumnezeu în urechi. Important este să nu te trădezi. Știu să păstrezi secrete. Cum să trimitem banii? Iată toate detaliile, dar vă voi da semnalul. Duceți-le pe fratele vostru. Vom începe pregătirea pentru operație." Imediat după întâlnirea cu doctorul, Alea a mers la fratele ei. "Ei bine, Vadim, doctorul se ocupă de tine. Rămâne doar să obținem confirmarea de la stat pentru banii necesari pentru a-ți oferi ajutor medical." "Alea, poate că nu este necesar?" "Este necesar, frate, trebuie. Am luat liber de la muncă și voi dedica toate zilele alergăturii prin birouri." Ajungând acasă, a sunat nepotului. "Alexei, pe Vadim îl iau la operație, va opera un chirurg foarte bun și este foarte posibil ca tatăl tău să poată merge." "Excelent! Ce urmează? Mătușa Alea?" "Am toate detaliile unde să trimit banii. Doar, Alexei, aceasta este o sumă foarte mare.
Mama nu ar fi promis dacă știa că nu poate plăti. Totul va fi bine. Voi veni la voi. 3 zile alea nu s-a arătat la fratele ei, ci doar a sunat, raportând câte semnături a adunat. În cele din urmă, când a fost deja prea târziu să mai amâne, i-a spus lui Vadim că mâine mergem la clinică. Astăzi te va spăla Alexei, iar eu voi aduna lucrurile tale. Nu cumva ai reușit să obții permisiunea pentru o operație gratuită? Nu imediat și nu ușor, dar am reușit, spunea Alea, ascunzându-și ochii de frate. Taxiul, chemat de fiu, a ajuns la intrarea principală a clinicii. Alea a plătit și a luat o geantă mare. În timp ce Alexei îl ajuta pe tatăl său să iasă din mașină și să se așeze în scaun, Alea a adunat câteva lucruri, sperând că Vadim nu va rămâne aici mult timp. Așa, cel puțin, dorea să creadă. Îi va fi necesar sau Alexei va aduce ceva, tot ce este necesar. În sala de așteptare au stat foarte puțin. Vadim fusese înregistrat cu o zi înainte cu sora sa, iar toate analizele erau proaspete. Li s-a dat dosarul lui Vadim Beketov și li s-a spus numărul camerei în care urma să stea Vadim. Bolnavul trebuie să fie însoțit de cineva, a strigat fata de la recepție. Voi merge cu tata, mătușa Alea. Nu te îngrijora, așteaptă-mă. Și a împins căruciorul spre lift. Pentru a urca la etajul 4 al secției chirurgicale, pe lângă ei erau din nou oameni în halate albe, bolnavi care erau transportați în cărucioare, bandajați din cap până în picioare. Alexei a fost cuprins de groază. Dar dacă operația tatălui va decurge prost, se gândea el, ce voi face cu conștiința mea? Vadim parcă i-a auzit gândurile. Nu te îngrijora, fiule, vom suporta și asta. Asistenta le-a arătat direcția către camera necesară. În ea erau 3 oameni. Al 4-lea era Vadim. S-a salutat cu bărbații și, când s-a așezat cu ajutorul fiului pe pat, a respirat adânc. Ești obosit, tata? Da, puțin. Alexei a pus apă pe noptieră. I-a pus telefonul sub pernă. Nu te îngrijora, tata. Ești un luptător. Știu că totul va fi bine. Ai suferit pentru asta. Totul se va termina în curând. Încearcă să te gândești la lucruri bune. Gândește-te la mama, la cum vom merge vara la mare, cum vom sărbători anul nou și ne vom da pe toboganul mare. Nu vei avea timp să te uiți înapoi, cum totul se va termina. Vadim a râs trist după cuvintele fiului, dar chiar și gândul la Sonia nu era suficient pentru a fi sigur de un rezultat pozitiv al operației. Îi era frică, dar lui Alexei nu i-a spus niciun cuvânt. Mulțumesc, fiule, pentru sprijin. Du-te, mă voi odihni. A vrut să-și sărute tatăl, dar s-a rușinat și doar i-a strâns mâna. În cameră a intrat asistenta, pentru a se asigura că pacientul poate fi pregătit pentru operație. 2 zile l-au pregătit, iar Sonia a transferat suma necesară conform detaliilor pe care le-a dat Alexei. A intrat în cameră chirurgul și a vorbit mult cu Vadim, promițând că totul va fi bine. Dar nimeni nu putea promite nimic. Totul era în mâinile lui Dumnezeu și nimeni nu știa ce soartă i-a pregătit de data aceasta acolo, sus. În a 3-a zi, în ușă au apărut 2 sanitari cu o targă, veniți să-l ia pe Vadim. Aveau pantaloni albi și cămăși albastre. Din cauza măștilor, se vedeau doar ochii. Vadim Beketov? I-ar fi plăcut să mai amâne și să spună nu, dar bărbatul înțelegea că asta nu-l va salva, așa că a dat din cap. L-au mutat pe targă, iar, ieșind din cameră, a auzit vecinii săi. Întoarce-te cu victorie. I-au spus. A făcut cu mâna, iar ușile camerei s-au închis. Sanitarul l-au dus în sala de operație. Oamenii s-au dat la o parte în fața lor, urmărind cu privirea bărbatul frumos, ale cărui picioare zăceau fără viață și nenatural. În sala de operație mirosea antiseptice, totul strălucea de curățenie. După el s-au închis ușile, iar el s-a aflat pe masa de operație. A văzut multe echipamente, tot felul de aparate și, chiar deasupra lui, lămpii uriașe. A mai văzut chirurgul său, care vorbea cu el. Vadim Dmitrievici, cum te simți? Normal, ca înainte de operație, mă tremură puțin. Înțeleg. Acesta este chirurgul Nicolae Stepanovici, care te va opera. Ești în mâini de încredere și îi doresc echipei tale tot binele. Și eu sper la asta. Chirurgul Avdev era de statură mică și nu era tânăr. I s-a pus un scaun înalt și a dat din cap. S-au aprins lămpile uriașe și l-au orbit pe Vadim. Inima i-a bătut,
și s-a uitat la doctor. Foarte curând vei adormi, a spus chirurgul. Vadim l-a ascultat cu atenție. Acum, printre această tehnologie și doctori, era rege și zeu. În același timp, nu doar Vadim l-a ascultat, ci toți cei prezenți. Și când te vei trezi, vei fi aproape sănătos. A simțit că îi introduc ceva în venă, capul i s-a învârtit puțin și nu a avut timp să-și dea seama cum a căzut undeva departe și pentru mult timp. Operația a durat 8 ore. Chirurgul Avdeev a spus că lucrurile sunt mai grave decât se aștepta, așa că a vrut să facă totul la cel mai înalt nivel. De 2 ori în acest timp, lui Vadim i-a scăzut tensiunea arterială și a fost nevoie de măsuri de urgență. Iar în jos, în sala de așteptare, 2 oameni care îl iubeau pe Vadim mai mult decât pe oricine în lume, Alexei și Alea, mergeau și măsurau pașii. Sonia a sunat de 2 ori fiului, dar el nu putea răspunde decât operația decurge bine. Așteptăm, mam. Când chirurgul a ieșit să le spună că totul s-a terminat, ei au pus doar o singură întrebare: va putea merge? Astfel de întrebări directe medicul le ura cel mai mult. Nu era Dumnezeu, era doar un bun chirurg și om. Pur și simplu nu putea ști asta. Dacă ar fi putut prezice, tuturor pacienților săi le-ar fi garantat doar un rezultat pozitiv și garanții pentru o viață lungă și fericită, dacă doar ar fi fost în stare. Respirând adânc, a răspuns: am făcut tot ce am putut. Speranța moare ultima. Mulțumesc, doctor, au răspuns împreună Alea și Alexei. Și ce altceva ar fi putut răspunde? În curând, Vadim și-a revenit. Se părea că trăiește, s-a gândit el, deja este bine. Și m-am obișnuit cu scaunul și nu mă mai deranjează. Așa se liniștea el, în caz că operația nu a putut schimba nimic. Seara, Alea a sunat și a întrebat chirurgul cum se simte fratele. Are nevoie de timp pentru a se recupera, iar apoi pentru a se ridica în picioare, iar noi, pentru a evalua situația. Voi convoca un consiliu de chirurgi, cazul este unic, și vom discuta despre starea lui și reabilitarea, desigur, după ce vom obține o imagine completă postoperatorie. Acum este foarte greu să spunem ceva concret. Rana era foarte veche, dar Avdeev a făcut o minune. A încercat să elimine complet focarul bolii, care nu-i permitea fratelui vostru să meargă. Nimeni nu s-ar fi descurcat mai bine decât el cu această sarcină extrem de dificilă. De aceea v-am spus că lui Vadim Andrivici i-a fost noroc. Vă pot asigura că toate măsurile de tratament pentru fratele vostru vor fi atent cântărite. Îmi pare rău, doctor, poate întrebarea mea vi se va părea lipsită de tact, dar care este procentul de succes în lupta cu astfel de tipuri de leiuni ale coloanei vertebrale? La toată lumea e diferit și depinde de mulți factori. În favoarea fratelui vostru vorbesc sănătatea bună, caracterul puternic și mâinile de aur ale chirurgului. Nu i-a fost noroc să devină invalid la 24 de ani și să lupte toată viața pentru a nu ajunge pe margine. Dar și aici i-a fost noroc. Are o soră iubitoare și un fiu. Și asta nu este puțin. Mulțumesc, doctor, vă sunt foarte recunoscătoare, plângea femeia când a putut veni la el. Să așteptăm câteva zile. Bine, mulțumesc. A sunat-o pe Alexei. Da, mătușa Alea, Alexei. A revenit la sine. Poate veni la el peste 3 zile. Vești excelente. Da, dragă, dacă ar putea să se ridice în picioare. Se va ridica, și știu sigur, este perseverent. Peste 3 zile, Alea a intrat în camera lui Vadim. Asistenta s-a uitat la ea cu o privire întrebată, iar bărbatul a explicat că este sora lui. Fata a dat din cap și a terminat tot ce avea de făcut, ieșind din cameră. Alea s-a apropiat cu grijă de patul fratelui și l-a privit cu atenție. Era la fel de frumos, dar fața ei era obosită, iar în părul său bogat s-a adăugat argint. L-a mângâiat pe păr. Ești la fel de frumos, dragul meu, și i-a luat mâna. Cum te simți? Bine, doar că nu știu dacă am îndurat toată această groază în zadar. Nu-mi place starea ta de spirit. Mesajul ar trebui să fie cu totul altul. Atâția oameni s-au îngrijorat pentru tine. Te iubim atât de mult. Îmi pare rău. Devin un bătrân răutăcios. Nu ești bătrân, ci un bărbat în plină putere. Exact ca Arsen. Nu mai vedea totul în culori atât de sumbre. Mai bine relaxează-te și încearcă să vezi în toate acestea părțile pozitive. Fiul este îngrijorat. Sonia sună. Sonia se îngrijorează și ea.
Desigur. A văzut după aceste cuvinte o scânteie vie în ochii lui. Să vină la mine. Vreau să o văd. Cred că voi avea imediat un stimulent să mă ridic. Bine, îi voi transmite lui Alexei cererea ta. Trezindu-se a doua zi dimineața, Vadim se simțea odihnit. Asistenta se agita în jurul lui, conectându-i perfuzia. Așa cum a avertizat doctorul Avdev, Vadim simțea doar o durere ușoară, dar, în schimb, o tristețe sufletească, care se așeza pe el ca o piatră de 100 de kilograme, nu-i dădea voie să creadă că se va ridica în picioare. Și asta era foarte greu. În acest sens, nu era nimic surprinzător. Vadim se afla într-o stare de depresie și supărare față de întreaga lume. I se părea că a cedat prea repede dorinței surorii. Dar aici a jucat un rol apelul Soniei și și-a dorit atât de mult să se prezinte în fața ei sănătos și cu flori, iar acum simțea o dezamăgire completă. A bătut la ușă, iar în cameră a intrat Sonia. Ochii lui Vadim s-au lărgit, picioarele ei lungi și subțiri i-au atras privirea. Așadar, dracului, sunt mai mult viu decât mort, s-a gândit bărbatul. Picioarele frumoase în combinație cu capul inteligent al Soniei nu se întâlneau prea des. Era greu să nu te îndrăgostești de ea, chiar și acum. Nu s-a gândit niciodată la alte femei. Ea era visul său. Bună, Vadim! Și l-a sărutat pe obraz. Arăți bine, ești la fel de frumos. Bună, Sonia, sunt atât de fericit să te văd. A ținut-o de mână și-au vorbit despre multe. Despre fiu, despre muncă, despre reabilitarea viitoare și, în general, despre... Nu ar fi lăsat-o să plece. Dar asistenta care a trecut a spus că pacientul are un program și trebuie să se odihnească. Mulțumesc că ai venit. Nu ai de ce să-mi mulțumești. Am venit pentru că am vrut. Și l-a sărutat din nou pe obraz. Sonia i-a făcut ziua. A avut o prânz și o cină bună, pentru care a primit laude. Iată, acum este altceva. Acum cu siguranță te vei recupera. Organismul are nevoie de forță, energie. Iar ea în ce? Se gândea mătușa Dasha, în mâncare. Era greu să nu fi de acord cu ea, iar Vadim, mâncând cu poftă terci, dădea din cap, spunând că are dreptate. La a doua examinare remene a venit însuși doctorul Avdev și a fost extrem de fericit de rezultate. Ei bine, domnule Beketov, acum la reabilitare și să învățăm din nou să mergem. Voi spune imediat. Nu va fi rapid, dar ați așteptat asta 20 de ani. Așteptați încă un an, cred că nu mai puțin, iar apoi în fața voastră va fi toată viața. Principalul este să nu vă plângeți și să încercați să uitați ce a fost înainte. Mulți oameni își petrec toată viața în scaun cu rotile, pentru că au avut mai puțin noroc decât voi. În cuvintele lui era un sâmbure de rațiune, dar ceea ce simțea, nimeni nu putea simți. Nu va putea uita niciodată ce i s-a întâmplat. Mulțumesc, doctor, mie ați redat gustul vieții. Vreau să trăiesc, să creez, să mă căsătoresc, să am o fiică și să-mi iau un câine. Vadim plângea ca un copil. Oh, așa că aveți planuri grandioase de viață. Da, am visat la asta acum 20 de ani, acum devine realitate. Dar, Doamne ajută, la o oră bună, și-a ieșit din cameră. Timpul pe care l-a petrecut Vadim pentru a se recupera după operație i s-a părut foarte lung. Chirurgul a venit să-l vadă. Era fericit de cum se recuperează pacientul său. Ne vom despărți în curând. Ai nevoie de o reabilitare lungă și serioasă. Văd că ești un om puternic, dar totuși trebuie să te avertizez. Va fi dureros și va fi odată când vei dori să renunți la tot, dar te rog, amintește-ți în acel moment cuvintele mele și nu te da bătut. Sora ta și fiul tău vor să te vadă sănătos. Și frumoasa femeie care a venit la tine, cu siguranță are nevoie de un bărbat sănătos. Amintește-ți de ei și totul va fi bine. După o săptămână, fără a se întoarce acasă, fiul l-a dus la centrul de reabilitare. Vadim a părăsit spitalul exact după 2 luni și jumătate de la operație. Simțea că începe o nouă viață, dar cum va fi aceasta după reabilitare, nu putea să-și imagineze. Medicii aveau un plan pentru anul următor. A avertizat imediat că multe, dacă nu totul, va depinde de el, deoarece medicii au făcut tot ce au putut. Acum a înțeles că l-așteaptă cucerirea celei mai responsabile stânci din lume. Acestea sunt obstacolele vieții. Și trebuia să se cațere,
zgâriindu-și mâinile și genunchii până la sânge, dar să învingă. Hotărârea lui era apreciată de medici, dar el încă nu simțea picioarele și asta îl speria. Personalul medical l-a condus și i-a dorit sănătate. Se mirau că, după 20 de ani de stat în scaun, toți erau optimiști cu privire la un rezultat pozitiv. Asistentele tinere erau puțin îndrăgostite de el și regretau că nu le acorda deloc atenție. Alexei stătea lângă el pe bancheta din spatea taxiului și tot timpul se uita la tatăl său. Primele 30 de minute de călătorie, Vadim se simțea destul de confortabil, se uita la lume prin fereastra taxiului, dar apoi a început să-l doară spatele și s-a întins pe genunchii fiului. Când se apropiau de centru, Vadim era la limită, era foarte obosit și voia să se întindă și chiar să adoarmă. Când au intrat în centru, Vadim a fost uimit. O astfel de mulțime de invalizi adunați într-un singur loc nu mai văzuse niciodată. Deși atmosfera, la prima vedere, era prietenoasă. Pe drum, întâlnea bărbați și femei în scaune cu rotile și cu cârje. În centru erau în principal cei care au avut accidente rutiere și au suferit leiuni, cei care nu au reușit să coboare pe o pârtie de schi, aproape că și-au rupt gâtul. Au fost mulți sportivi și alții ca el, care au suferit leiuni din accidente. Toți aveau mult de muncă înainte. Clădirea în care au mers a fost cu 3 etaje. Era înconjurată de pini uriași, iar aerul era minunat. Noii veniți așteptau rândul lor la cabinetul medicului. A fost nevoie să aștepte și Vadim. Când a venit rândul lui, Alexei l-a împins pe tatăl său în cabinet. "Bună ziua!" a spus tânărul. "Bună ziua! Așteptați în coridor!" a spus imediat o doctoriță nu foarte tânără. Strângând puțin mâna tatălui, fiul a ieșit. A trebuit să aștepte aproximativ 40 de minute. În cele din urmă, Vadim a ieșit din cabinet. "Ce ți-au spus? Ce perspective ai?" "Practic, nimic despre perspective. Este prea devreme pentru a judeca. Trebuie să începem să lucrăm." Dar, în cele din urmă, dacă Franklin Roosevelt a putut conduce America fără să se ridice în picioare, atunci și eu voi reuși cumva. Trimite desenele pentru cărți la redacție. Totul va fi bine, tata. Cred în puterile tale. Ce cameră ai? Aici este totul scris. Și i-a întins fiului o foaie. Camera era la parter. Și-au găsit-o imediat. Era o cameră mică, asemănătoare cu o cameră modestă de hotel cu 3 stele. În cameră era o fereastră, dar pe partea însorită. Erau 2 paturi de o persoană, deci era destinată pentru 2 bărbați. Mobilierul era din Ikea. Deasupra paturilor erau tablouri cu peisaje de toamnă. Baia, care era ușor de folosit de un invalid, era mare și confortabilă. Confortabil. Tata. Sunt foarte obosit. Leș, ajută-mă să mă mut pe pat și du-te acasă. Îți mulțumesc. Fiule. Te voi suna. Și s-au despărțit. Vadim s-a gândit că va adormi un somn mort, dar, se pare, oboseala îi stătea în cale. Stând pe spate, se uita la candelabrul simplu de pe tavan și se gândea că deja 2 luni nu a trimis desene la redacție. Fiind în clinică, a abandonat toate treburile. Stabilind o pauză de 3 luni cu redacția, dorea să revină la muncă, pentru că nu intenționa să stea pe umerii surorii sale. Sunetul telefonului l-a făcut să se întindă spre geantă pentru a răspunde la apel. "Ce mai faci, frate? Cum ai suportat drumul?" "A fost dureros," a recunoscut sincer Vadim. "Și sunt obosit. Acum stau în camera mea. Nu am văzut încă vecinul. Atmosfera de aici nu mă încântă deloc. Atâtea oameni nefericiți în jur. Nu-mi place aici." "Vadim, nu ai venit acolo să te distrezi, ci să te tratezi. Așa că te vei obișnui și totul va fi bine." Sora a înțeles că Vadim era într-o stare sumbră, iar inima Alăci s-a strâns de compasiune pentru el. I-ar fi plăcut să-l ajute, dar aici trebuia să lupte singur, deși era de acord că i-au căzut niște încercări foarte serioase. "Ce planuri ai pentru astăzi?" a întrebat Alea, doar să mă odihnesc. "Și tratamentul începe mâine?" "Da, la 8 dimineața. Pe curând." A încheiat conversația. Nu avea puterea să comunice nici măcar cu ea. Se simțea foarte singur. Totul era necunoscut și trist. Va trebui să petreacă un an întreg aici, s-a gândit Vadim, și această idee nu-i aducea bucurie. De dimineață de vreme, a doua zi, l-a sunat Alexei. "Ce mai faci, tata?"
Mă pregătesc. Interesant. Ce torturi mi-au pregătit? Râdea Vadim. Dar la ceea ce l-aștepta, nu era deloc pregătit. Își amintea prima lună în armată, când a ajuns acolo ca un tânăr verde. Semăna cu un curs de luptă pentru tineri, se gândea Vadim, făcând exerciții direct în scaunul cu rotile, asemănătoare cu cele gimnastice, doar că pe muzică. Apoi ridica gantere destul de grele și se antrena pe aparate. Din el curgea sudoare, toată tricoul era udă, părul îi adera la frunte, iar el era pur și simplu epuizat. După prânz, l-au așteptat masaj, proceduri și medicamente. Se mișca cu greu și se gândea că dimineața următoare nu se va putea ridica. A stat mult timp în scaun și nu se putea muta pe pat. Totul îl durea, dar apoi, cumva, a căzut pe el și era gata să adormă în orice poziție, doar să nu-l deranjeze. Ești obosit?" îl întreba vecinul. Nici măcar nu putea răspunde, doar a dat din cap. Asta din cauza neobișnuinței. După 6 luni, nici nu-ți vei da seama cum va fi mai bine. Principalul este să nu renunți și să ai încredere în forțele tale. Iar dacă nu le ai, se mai întâmplă și așa. Dar trebuie să le scoți din interior și din nou dimineața înainte. Te amuzi. Cred că astăzi au vrut să mă termine. Vecinul râdea în hohote. Aceasta este senzația tuturor novicilor. Nu te plânge. Pentru voi, asta va deveni în curând o plăcere. Aștept cu nerăbdare când va veni acea stare. Ești căsătorit? A fost o simplă curiozitate. Nu am reușit să mă căsătoresc. La 24 de ani am avut accidentul și pe asta s-a terminat totul. Îmi pare rău, a compătimit bărbatul. Atunci vei fi foarte popular aici. Ești frumos. Dar Vadim se îndoia de asta. Erau băieți și mai tineri decât el, și mai frumoși decât Sonia. Nu a văzut-o niciodată. După o săptămână, Alexei și Alea au venit la Vadim. Neavând-o pe Sonia cu ei, s-au simțit puțin dezamăgiți. Dar ce îi datorez eu? Se întreba el. Nu am fost niciodată soț și soție. Ce dacă a venit de câteva ori la spital? Nu merită să-mi construiesc casteluri în aer. Să visez la o fiică, la o familie, totul va rămâne la fel. Doar că voi merge și nu voi fi o povară pentru nimeni. Rudele l-au găsit destul de energic, zâmbitor și slăbit. Mănânci prost. Vadim? De ce ai decis asta? Ești slab. Știi ce sarcini am în fiecare zi? Nu am trecut prin așa ceva în armată. Totul se arde. De mult nu am visat. Un singur vis să adorm cât mai repede și să mă odihnesc. Există vreo îmbunătățire? A zâmbit misterios. Știi, degetele încep să capete sensibilitate. S-a speriat singur de această veste. Noaptea, deodată, ceva l-a înțepat și a înțeles că procesul a început. Toate degetele. Nu, doar cele mari, dar pe ambele picioare. Alea s-a bucurat atât de mult, iar Alexei a început să-l învârtească pe tatăl său în scaun. Tata, sunt atât de fericit. Ești grozav. Știam că ești un luptător. Vadim râdea și el, se simțea bine atât cu fiul său, cât și cu sora sa. Îi era foarte dor de ei, așa că, găsind un colț confortabil în parc, s-au așezat să vorbească liniștit. Ianuarie era cald, deloc asemănător cu o lună de iarnă. Se respira ușor și plăcut. Alexei aproape că nu a închis gura și tot timpul povestea ce se întâmpla la facultate. Povestea despre Sonia, că ea lucrează în continuare mult și îi transmite salutări. Sonia a întâlnit un bărbat, foarte reprezentativ și influent, și din tot ce se vedea, îi plăcea foarte mult. Dar de anul nou, Sonia Igorovna a schimbat convingerile sale că este o sărbătoare de familie și, scuzându-se în fața fiului, a zburat cu Matviv Eugenievici în străinătate. Îi era greu și să se supere pe mama lui, amintindu-și cuvintele tatălui. Mama este o femeie sănătoasă și frumoasă, și chiar în favoarea ta nu voi distruge viața ei și nici nu te sfătuiesc să o faci. Un bărbat ar trebui să facă viața unei femei mai ușoară, nu să-i pună probleme pe umeri. Ar fi nedrept să cerem ca ea să-și schimbe viața în vreun fel. S-a obișnuit să trăiască așa cum trăiește acum. Aceste cuvinte s-au întipărit în memoria lui și el a dorit ca mama să se bucure de timpul petrecut. Mulțumesc, fiule, încerci să mă înțelegi, deși văd că nu-ți place foarte mult. Nu, mamă,
E adevărat, totul este în regulă. Desigur, despre asta, despre tot, Alexei nu i-a spus tatălui. De ce să-l supărăm? Ale a adus multe daruri pentru fratele ei, iar Alexei a adus laptopul. Ai cerut să-ți aduc, iar eu nu am uitat. Voi încerca să încep să lucrez, dacă nu m-au dat afară. Mulțumesc, fiule. Încerci, faci totul pentru mine. Timpul se apropia de prânz, iar Vadim s-a despărțit de rude. Alexei, transmite-i mamei salut. Dacă va avea timp, poate va veni să mă viziteze? Alea s-a uitat cu tristețe la nepotul ei. Știa că mama lui este în străinătate cu un bărbat. Desigur, tată, vom veni împreună cu ea. Fața lui Vadim s-a luminat cu un zâmbet, iar în ochi i-au sărit mici demonii. Voi aștepta, dar până atunci. Și a plecat spre clădire. Când vine Sonia? A întrebat Talea. Mâine. Mi-a sunat ieri. Nu te supăra pe mamă, mătușa Alea, ea nu trebuie să stea acasă. Este atât de frumoasă și tânără. Desigur, Alexenca, îmi pare rău pentru fratele meu că este și el un tânăr frumos, dar a trăit toată viața singur. A petrecut 20 de ani în 4 pereți. Dar îi mulțumesc enorm mamei pentru bani. Sper că Vadim nu va afla niciodată despre asta, altfel nu ne va fi bine. Dar amândoi au fost mulțumiți de vizita la Vadim. În special de acel progres, chiar dacă era mic, care s-a conturat. Când Sonia s-a întors acasă, fiul a întâmpinat-o cu bucurie. Mamă, se pare că mi-a fost dor de tine. Ce spui? Este foarte plăcut. Te iubesc. Și ți-am adus atât de multe cadouri. Am cumpărat tot ce mi-a plăcut. Iar ieri, la ceai, fiul povestea că a fost la tatăl său în centrul de reabilitare. A avut un mic progres. Mă bucur foarte mult pentru el. Mamă, hai să mergem la el? Ești sigur că este necesar? Mi se pare că venirea mea îi va da o oarecare speranță pentru viitor. Și nu este așa. Nu a mai rămas nimic. Fiule, te iubește foarte mult. Poate că îi vei da o șansă. Ar fi nedrept față de tată. Îl respect foarte mult. Este mai bun decât majoritatea bărbaților care stau ferm pe picioarele lor. Dar aici totul s-a răcit și ea a arătat spre inimă. Fiecare dintre noi va trăi propria viață, fiule. Indiferent cât de mult ai dori să ne reunim. Ne-am dat de mult unul altuia. Și niciodată nu am trăit împreună. Cred că nu merită să începem. Acum ar fi prostesc. Mamă, dar există măcar 1% că sentimentele se vor aprinde brusc pentru tată? Ei bine, poate că există 1%. A zâmbit Sonia, spunând asta mai mult pentru fiul ei. Asta e grozav. Mamă, în situația voastră, 1% este super. Este mult. Ei bine, poate. Și cum este noul tău cunoscut? Este interesant, fiule, mai mare decât mine cu 5 ani, serios, educat. Are o afacere la fel de serioasă ca el. Bancară. Am venit la el la bancă pentru un credit și am găsit un bărbat interesant. Ai probleme cu banii? Acum totul este bine. Nu-ți face griți. Învață și vino să mă ajuți. Îl iubești? Este prea devreme să vorbesc despre asta. Îl respect foarte mult și am o părere bună despre el. Iar restul va veni, timpul va arăta. La următoarea vizită la tată, Alexei a recunoscut că are o fată. O cheamă Ira, este foarte frumoasă. Și locuiesc destul de aproape unul de altul. Iar Sonia nu a vrut să întrebe. A înțeles că are pe cineva. De aceea, fiul nu a putut-o convinge să vină. Această presupunere l-a întristat și l-a bucurat pe bărbat în același timp. Pierdea speranța că vor fi împreună vreodată. Deodată, i-a venit în minte gândul că toți au acum un partener, cu excepția lui. Încă o iubea pe Sonia, dar ea era pentru el la fel de departe ca luna. După ce și-a condus fiul și s-a aflat în camera lui, Vadim s-a simțit atât de singur încât inima i-a durut. A luat laptopul și a încercat să lucreze. Nu se putea concentra. Sunt ca o femeie, și-a spus el și a aruncat laptopul pe pat. Pur și simplu doare foarte mult, și-a spus el. Dar așa este viața. Are multe lucruri care ne aduc durere. Era deja de puțin peste 3 luni în centru, iar medicii erau destul de mulțumiți de cum se recupera și mergea spre victoria sa. Astăzi era sâmbătă,
ziua vizitelor rudelor celor care se aflau în centrul de reabilitare. Alea și fiul lui Vadim l-au văzut prin fereastră în vestibul și au ieșit la ei. Stăteau cu spatele și la ieșirea din centru, iar el a decis să glumească pe seama lor, dar nu a apucat. A auzit o conversație foarte interesantă între ei. Sonia nu se gândește să se căsătorească cu el. Deocamdată nu, dar este foarte atrasă de el. Și el de ea. L-ai văzut? Da, a venit la noi. Un bărbat înalt, interesant, văduv, bogat. Și se vede că este îndrăgostit de mama. Ceva, tatăl nu mai vine, a spus Alexei și s-a întors. Ești aici de mult? A întrebat el speriat. Nu voi minți. Am auzit totul. De ce ați ascuns asta de mine? Eu am dorit întotdeauna fericirea Soniei. Nu am ascuns, pur și simplu nu am spus nimic, și atât. Fiul a fost deranjat că nu mai au despre ce vorbi. L-au dus la parc. Nu, Alexei, vreau să fiu singur. Mergeți. Mulțumesc că ați venit. Alexei s-a uitat la Alea. Mergeți, mergeți, a repetat Vadim. După ce s-au ascuns după colț, Vadim nu a putut să se miște din loc. I se părea că astăzi viața lui s-a încheiat. De ce să mai meargă? Pentru cine? Se descurca perfect singur acasă, nu avea nevoie de nimeni. Iar acum pentru el începeau zilele gri și fără speranță. Nimic nu putea aduce ușurare, dorința de a se ridica dispăruse. Îi era atât de dor de ea și spera că, totuși, cândva, iar acum, cădea într-o prăpastie neagră, unde nu se vedea fundul și niciodată nu va pătrunde lumina soarelui. Acum știa cu siguranță că Sonia nu îi aparține și nu va aparține niciodată. Va fi recunoscător destinului pentru că l-a adus cândva în contact cu o femeie ca Sonia. Cu furie, a întors căruciorul, iar roata din dreapta a căzut într-o mică groapă. Încercând să iasă din ea, a rotit roțile, dar nu a reușit. Vrei ajutor? A auzit o voce feminină plăcută. Nu am nevoie de ajutor, mă descurc singur. Te urmăresc de 5 minute și nu reușești. A ridicat ochii spre ea și a văzut o femeie drăguță cu un zâmbet bâlând. Eu sunt Sonia. Și cum te cheamă pe tine? Sonia. Da, nu-ți place acest nume? Îmi place foarte mult. Eu sunt Vadim. Femeia a zâmbit. Eu sunt nou aici. Mi-am rupt mâna foarte nefericit în 2 locuri. Mi-au pus gips, dar s-a vindecat greșit. Au corectat-o din nou și m-au trimis la reabilitare. Au ieșit puțin la plimbare, iar Vadim s-a întors în camera lui. Nu ești bolnav? L-a întrebat vecinul, părea trist și descurajat. Da, mă simt rău, sunt obosit. Asta e clar, dar ai un progres evident. Da, ieri, masaza mi-a spus că toate degetele au recăpătat sensibilitate. A apăsat pe glezne și m-a durut. Minunat! S-a bucurat vecinul. Înseamnă că toate suferințele tale nu au fost în zadar. Totuși, spune-i doctorului despre starea ta, ea trebuie să știe. Vadim a dat din cap, dar nu avea de gând să spună nimic. Știa foarte bine diagnosticul său, inima lui era rănită și aici nu-l vor ajuta. De ce, după 20 de ani petrecuți în 4 pereți, nu a suferit atât de mult că Sonia nu era lângă el, iar acum durerea pierderii îl devora din interior? Dar se prindea de gândul că nu se supără deloc pe Sonia, ci continua să o iubească și știa că asta va dura pentru totdeauna. Vecinul spunea ceva, iar lui îi venea să se ascundă într-un loc retras, ca un animal rănit, pentru a se ascunde de vreme. Luni, aproape de cină, Alea a venit fără Alexei. Vadim a ieșit la ea în vestibul. De ce ești aici? Nu ai vrut să vorbești cu mine sâmbătă, așa că sunt aici. Ce vrei să auzi? Înțeleg că ceea ce ai auzit nu ți-a plăcut. Dar ea nu ți-a dat niciodată nicio speranță și a trăit mereu viața ei, fără să vrea să schimbe nimic. Ai viața ta, iar soarele nu s-a așezat pe această Sonia. Nu pot să fiu de acord cu tine. Chiar dacă ea va ieși din viața mea, sentimentele pentru ea nu se vor schimba. Mai devreme sau mai târziu, o vei uita, l-a asigurat sora. Dar el a dat din cap. Voia să vorbească din nou despre sentimentele sale, dar a tăcut. Gândurile despre Sonia l-au chinuit toată noaptea, dar în cuvintele surorii a văzut și un sâmbure de rațiune. A muncit mult. La redacție erau foarte mulțumiți de el și i-au promis că, în termen de o lună, îi vor permite să ilustreze un roman mare.
Numai că desenele trebuie să fie în alb și negru și cu creionul. Așa vrea autorul. Voi încerca. Durerea de a auzi toate acestea s-a estompat treptat. Înțelegea că dorința lui și dorința fiului erau prea puține pentru ca Sonia să vină și să promită că va fi cu Vadim. Se afla în centrul de reabilitare de puțin peste jumătate de an și deja putea sta. Se întărise vizibil și chiar se maturizase, devenise mai puternic și mai sănătos. Sarcinile își făceau treaba. Numai că stătea, deocamdată stângaci, iar picioarele îi tremurau. Când a încercat prima dată să se ridice, și-a întins mâinile, de parcă s-ar fi pregătit să zboare. A căzut cu tot corpul înainte, se uita speriat la doctor și nu putea scoate niciun cuvânt. Apoi, revenindu-și, a spus, acum voi cădea. Așa, așezați-vă. Nu pot. O asistentă a venit și l-a ajutat să se așeze în scaun. Ești aproape pe vârful Everestului. Încă puțin, și vei fi câștigător. Da, doar că picioarele întremură. Totul este corect. Mușchii se vor întări zi de zi și vei reuși. Cu noua cunoscută Sonia se întâlneau adesea în cantină, iar când se sincronizau orele de plimbare, ieșeau la plimbare. Ea povestea mult despre sine, iar el a înțeles că soarta nu a fost deloc bâlândă cu ea. Aveau profesii oarecum apropiate, ea era corector la redacție și îi plăcea foarte mult munca ei. Eu sunt prima care citesc romanele autorului. Îți dai seama? Eu nu sunt nici ultima. Pentru a face desene pentru roman, trebuie să-l citești, să-ți formezi o opinie și apoi să-l ilustrezi. Ai o profesie interesantă, a spus Sonia. Eu am iubit întotdeauna să desenez. Și fiul a moștenit asta de la mine. Ești căsătorit? Prin această întrebare s-a dat de gol. Nu am apucat să mă căsătoresc. Un accident nefericit m-a așezat în scaun timp de 20 de ani. Și toată această vreme, fiul a crescut fără mine. L-ai văzut? A venit cu soția ta? Nu, aceasta este sora mea. Nu am avut niciodată o soție. Ar fi mai corect să spun că mama fiului nu a fost niciodată aici. Apropo, o cheamă și pe ea Sonia. Adevărat? Așa că de aceea te-ai mirat atât de mult? Da, zâmbind, a răspuns bărbatul. Simțea că îi place această femeie zâmbitoare. De asemenea, îi plăcea să vorbească cu ea, dar nu mai mult de atât. Îi era frică de altceva. Că se va ridica pe picioare. Acum părea complet real. Dar va deveni el un bărbat în adevăratul sens al cuvântului? Își va recăpăta această funcție sau va continua să trăiască singur? Îi era frică să se gândească la asta. După 20 de ani s-a împăcat cu asta. Iar acum? Acum, când va putea merge și nu va putea fi bărbat, asta ar fi cu adevărat o tragedie, mai mare decât cea pe care aproape a trăit-o. Sonia a stat în centrul de reabilitare 2 luni. Își putea mișca deja mâna liber, iar noaptea nu o mai durea. În curând ne vom despărți, a spus Sonia cu regret. M-a văzut ieri doctorul și a spus că este timpul să merg acasă. Se plimbau în parc, iar Vadim, sprijinindu-se de cadru, mergea alături de femeie. Deja de 2 săptămâni, medicii îi interzisese să folosească căruciorul. Vadim Dmitrievici, este timpul să mergi singur. Gata cu tremuratul. Mătușa mi-a spus că picioarele tale sunt gata să alerge 100 de metri. Lasă căruciorul în pace și îți permit să treci pe cadru. Pe curând, a adăugat ea, ridicând degetul. Niciodată și nimănui nu-i va povesti cum îi tremurau genunchii de frică și cum îi cedau picioarele, cum se uita înapoi, să vadă cât de departe s-a îndepărtat de bancă, pentru a putea să se așeze repede dacă picioarele nu-l vor susține. Dar picioarele îl susțineau cu adevărat, iar el, zi de zi, își creștea distanța plimbărilor. Iată că astăzi, el și Sonia făceau deja al 4-lea cerc în jurul parcului, iar săptămâna trecută putea doar 3. Vadim cucerea din ce în ce mai sigur ultimele înălțimi ale Everestului său și era extrem de mulțumit de asta. Sonia îi îndulcea singurătatea, se comporta cu foarte multă grijă față de el și ar fi dorit să simtă același lucru în direcția ei, dar deocamdată nu simțea. După plimbare, când au intrat în clădire, ea i-a pus mâna pe umăr. Dimineața nu voi mai fi aici, Vadim, așa că îți doresc să te vindeci și să nu mai ajungi niciodată în astfel de situații de viață. Mulțumesc, Sonia, și ție toate cele bune. A mai așteptat câteva secunde, sperând că el va cere măcar numărul ei de telefon,
dar el nu a cerut. Vadim simțea și el tristețea despărțirii de această femeie, dar deocamdată nu putea să-i ofere nimic. Ea, în viața ei, nu a suferit atât de mult. De ce să-i mai pună și lui problemele sale? Așa că deocamdată va rămâne lup, solitar. Iar acolo se va vedea. Sonia nu mai era la micul dejun. Înseamnă că a plecat mai devreme, s-a gândit Vadim și s-a așezat la masa lui. Astăzi a venit în cantină sprijinindu-se de baston, deci se simțea destul de încrezător. Cu plăcere a continuat să facă masaj și să înnoate în piscină. Aceasta era cea mai plăcută terapie, dacă nu luăm în considerare fizioterapia, pe care va trebui să o facă toată viața. În continuare, sora și fiul veneau la el și erau bucuroși de succesele lui Vadim. Tată, pur și simplu nu-mi vine să cred. Ești atât de înalt. Am fost întotdeauna așa. Tatăl tău este frumos. Numai că sunt 20 de ani pierduți. Mătușa alea îi va recupera. Doamne ajută, nu mă opun. A trecut exact un an de la sosirea lui Vadim în centrul de reabilitare în Cărucior cu rotile, iar astăzi iese pe picioarele lui, luându-și rămas bun de la cei care în acest timp au devenit ca o familie pentru el. Cu vecinul a schimbat numerele de telefon și, dorindu-și succes, s-au despărțit. Alea voia să curețe apartamentul pentru sosirea fratelui, dar Alexei nu i-a permis. Pentru asta sunt profesioniști. Alexei, mătușa alea, nu este scump. Și apartamentul strălucea pentru sosirea lui Vadim. I-a fost ciudat să intre acolo, unde a stat 20 de ani, ca Ilia Muromeț, pe sobă, iar el în scaunul cu rotile, pe care nici măcar nu a vrut să-l ia cu el din centru. Așa că s-a săturat de el. Pe masă era șampanie, iar ei erau întâmpinați de Ghenadie, care, punând masa, a pregătit totul de alea, îți mulțumesc. Vadim l-a îmbrățișat pe soțul surorii pentru ajutor. Apelează-mă, dacă ai nevoie. La masă era zgomot și veselie, iar Vadim a condus oaspeții deja după miezul nopții. Alexei a chemat un taxi, iar surorii nu era departe de mers. Sonia nu dormea, așteptându-le pe fiul ei. Ești târziu, Alexei. Cum e tata? Tata este frumos, înalt, zvelt, frumos. A fost întotdeauna așa. Doamne, să-i dea sănătate. Îți mulțumesc, mamă, că nu ai refuzat să ajuți. Totuși, nu suntem străini. Mereu ne vei lega tu. Numai că îmi pare rău că nu sunteți împreună cu tata. Ce să fac, fiule? Timpul a jucat o farsă crudă cu noi. Fiecare va merge pe calea lui. Totuși, bunica s-a dovedit a avea dreptate. Aveți destine diferite. Da, trebuie să recunoaștem că mama s-a dovedit a avea dreptate. După ce au mai vorbit puțin, au mers să doarmă. Dar lui Vadim nu-i venea somnul. Culcat în patul său, tot timpul își atingea picioarele și zâmbea că ele simt totul. A adormit atât de neobservat, iar dimineața, trezindu-se, a sunat imediat la redacție. I-au pregătit multă muncă și a exprimat dorința de a veni și a vedea unde lucrează de fapt. Cu redactorul șef s-au înțeles că 3 zile va lucra în birou, iar restul timpului va lucra de la distanță. Anatoli Vasilievici s-a adresat el redactorului. Cel mai probabil, îmi vor ridica handicapul și va trebui să-mi caut un alt loc de muncă. Am înțeles, Vadim Dmitrievici, te voi ajuta chiar eu. S-a deschis o filială și îți vor da muncă, așa că doar să te ții. Această veste l-a bucurat pe Vadim, strângând mâna acestui bărbat mare cu ozi buni. Așa că, treptat, viața lui Vadim a început să se îmbunătățească, iar într-o zi, întorcându-se de la muncă, l-a văzut pe Sonia pe o bancă. Bună ziua, Vadim! Bună ziua! Mă aștepți? Ei bine, pe cine altcineva? Și s-a făcut roșie. Hai să mergem! Și-a deschis ușa intrării. Nu avea oaspeți speciali, așa că, punând ceai și o vază mică cu bomboane pe masă, l-a invitat pe Sonia. Îmi pare rău pentru primirea modestă, nu mă așteptam la oaspeți. Tu mă iartă că am venit fără invitație. Cum te simți? Da, vezi și singur. Merg și abia am început să cred în asta. Vadim, mi-a fost dor de tine. Toate acestea le spunea, cu ochii aplecați în ceai. Și eu m-am gândit adesea la tine, dar mi-a fost frică că nu pot să-ți ofer nimic, iar eu nu am nevoie de nimic. El a zâmbit, pentru că era sigur că ea nu l-a înțeles. Așa ceva nu se poate, Sonia. Dacă doi trăiesc împreună,
Fiecare trebuie să-l facă pe celălalt fericit. Iar dacă cineva nu poate face asta, atunci mai bine să trăiască singur. Ea a înțeles asta în felul ei. Pur și simplu nu-i place. Asta e tot. Iartă-mă că am căzut ca zăpada pe cap și am mâncat aproape toate bomboanele tale. S-au dovedit a fi foarte gustoase. La revedere, Vadim. Nu te voi mai deranja. Sonia. Așteaptă. M-ai înțeles greșit. A început să umble prin bucătărie, căutând cuvintele pentru a nu o ofensa pe femeie. Înțelegi, Sonia, tu vrei o familie. S-a oprit, s-a uitat la ea și a adăugat. Copii. Desigur, a susținut ea cu căldură pe bărbat. Asta spun și eu. Dar nu știu dacă pot să-ți ofer asta după accident și 20 de ani în scaun. Înțelegi? Și abia acum a început să-i vină în minte ce voia să-i spună Vadim. Înțeleg. Întinzând cuvântul, a spus Sonia. Dar pentru a fi sigur că nu poți, trebuie să încerci, a spus ea cu încredere. Și cum voi trăi cu asta, dacă nu va ieși nimic? Dar cum ai trăit fără picioare, dar te-ai descurcat și cu asta te vei descurca? Nu doar tu ai parte de eșecuri. La mulți bărbați, soțiile lor nu îi părăsesc după asta. Așa că nu căuta motive să scadi de mine. Te iubesc. Vadim. El nu avea idee dacă va putea să facă dragoste cu ea, dar cuvintele ei că trebuie să încerce le considera complet corecte. Doctorii îi spuneau în centru același lucru, că aceste funcții ar trebui să se recupereze. O astfel de îndrăzneală din partea acestei femei mici nu se aștepta. Mulțumesc pentru sprijin, a spus el zâmbind Sonii, iar ea, devenind complet îndrăzneață, l-a îmbrățișat.